mai nou TikTok. Că Ce? m-am apucat și de TikTok. Da? Da. Și tot adică postezi și pe Insta sau e așa? Nu, deci pe TikTok fac ceva ce trebuia să fac de mult. Uh-huh. O serie cu cum să trișezi la poker. Adică nu, ok. nu te gândi că adică arăt practic cât de flexer sunt eu și cât de bun sunt și ce știu să fac, adică nu îi învăț. Exact, o să-ți arăt după ce film. Uh-huh. Gata, deci fii atent, îi dăm drumul, da? Așa, merge, da? Ești set. Merge, frate, merge tot, Așa. La noi merge tot. Nu, bănuiesc că nu vrei căști, nu? De ce? Eu am No. doar eu o cască de monitor ca să te... Nu, Așa, mă auzi bine, e tot ok, nu? gata, da, Așa. eu sunt deci în urechea mea ești fenomenal. Hai. Era o vorbă care spunea în felul următor: dacă insiști, ai mai multe șanse să reușești. Mie cum îmi place să insist, uite că ne revedem într-o altă sâmbătă frumoasă aici pe bine cunoscuta canapea, bine cunoscută de cei care se uită. Ăia 3-4 cât sunteți și voi acolo, vă salut cu respect. Iar pentru cine a deschis televizorul puțin mai târziu sau pentru cei care nu mă știu, eu sunt Radu Tirim, am 22 de ani, sunt actor și am venit cu acest produs Dăm din casă podcast. Un podcast care vrea să aducă oameni în prim plan, oameni noi, da? Oameni pe care voi nu-i cunoașteți din domeniile astea mai artistice, din toată zona asta de entertainment, practic, da? De la teatru, film, radio, TV, muzică, toată zona, YouTube, TikTok și toate cele. Deci asta își propune acest minunat podcast, să vă aducă în vizor și altfel de oameni, nu numai vedetele alea pe care le cunoaștem și vin de 3, 4, 5, 10 ori la podcast, că nu ne interesează. Adică tot respectul, da, să mai vedem și altceva, zic. Bun, continuând, știți, nu știu dacă știți cei care nu v-ați uitat până acum, dar ăsta este apartamentul meu, asta e canapeaua mea pe care o vedeți aici, locul ăsta pe care îl vedeți voi, cum puteți să-l vedeți din acest cadru, el este locul, asta este sufrageria mea și de aici îi dăm din casă, de la mine, de acasă, cum s-ar spune. Toată treaba este să râdem, să ne simțim bine și să și învățăm ceva, că asta e toată treaba, să și învățăm ceva de la oamenii care vin aici și ne vorbesc, care își pun sufletul pe tavă, domnule. Bun, fii atent, ești pregătit să te introduc acum? Da. Eu te-am ascultat, adică sunt... Da, am văzut, frate, erai în... Bun. Omul care încălzește canapeaua în această minunată seară este Darisian Ștefan Luncanu. Sau asul de treflă, cum îi se mai zice în cartier acolo. Un moldovean de la Bacău, care el nu prea citește cărțile, mai mult le face, cum ar veni. Și dacă nu ești atent, îți ia și ceasul de la mână și te și bate. Oricum, v-ați dat seama, e magician, că despre asta este vorba. Uneori mai este și dealer, în casino, atenție, da? Și la bază e actor, că de la el a venit și vorba actorie, nu magie. Doamnelor și domnilor, Darisian Ștefan Luncanu. Ștefane, fii atent acum. Ești pregătit? Da, așa? Ce se întâmplă? Dreapta sau stânga? Dreapta. Mamă, Ștefane, era în stânga. Ok, da mă, nu e 50-50, nu mai... Uite, ia dă puțin ăla. Am început bine. Ia, dă-l un pic. Ia, uite, zi tu, logic, da? Dreapta, stai, deci se vede capacul, da? Dreapta sau Așa. stânga? Logic. Stânga. Ăsta, 100%. Da. Bravo. Așa. Așa, mai facem o dată. Dreapta sau stânga? Dreapta. Nu, e tot stânga. Bă. Adică stai ca așa să nu-ți Da, strigle. deci omul și-a luat revanșa, am început bine. Știi multe cu capacul de astea? Nu, știu cu orice, nu e, deci sunt Da? endless possibilities, da. Bă, fii atent. Că eu am un soi de curiozitate așa. La tine nu se aude, mă, accentul ăla moldovinesc. De ce, mă? De ce? Băi, eu pot să vorbesc și așa, n-am nicio problemă, gen. Adică, înțelegi? Oricum e diferit. Bă, ești prost, e prima oară când te aud așa. Pe bune? Da, nu Între prea ani? te-am auzit. Nu. De-aia zic că de când te știu eu nu prea... Băi, asta cu... Uite, eu sunt din Bacău și în funcție de cum te duci în sus, așa, pe hartă, Așa. accentul e din ce în ce mai pronunțat, ca să zic așa. La Bacău nu e chiar atât, adică e, dar nu e chiar atât de mult. Că toată lumea mă întreabă, da, de unde ești din Bacău? Păi stai, mă, că tu n-ai accent. Și zic, normal că n-am accent, dar în capul meu e... Adică, uite, că de mic, de când eram pe scenă, mi se părea absolut normal, adică nu imaginam să pot să apar pe scenă și să vorbesc așa, știi? Să zic, bună seara, eu sunt Ștefan și în seara asta... Ce? Bă, deci sună Da, mă, super ciudat. Știu, știi? Adică nu e...
Sună ciudat că, repet, Știu acum, că tu nu ești că acum te aud, știi? Că tu nu ești obișnuit. Da, adică nu e mare diferență. Pot să fac switch. Uite, până să ajung să vorbesc, ca să zic așa, corect, că mai știi cum e moldoveanul, nu zice zice o. Știi, și eu vorbeam corect, dar toți auzeau, știi, mici nuanțe de moldovenism, știi, ca să zic. Adică nu era perfect. Și cu timpul, adică mereu, am urcat prima oară pe scenă și în capul meu era, bă, eu trebuie să vorbesc corect, știi? Adică oamenii, uite, când te uiți la știri, oamenii vorbesc corect, nu știu, adică ar trebui să... Am dat un exemplu, știi? Și am zis că, bă, da, trebuie să învăț să vorbesc corect, adică nu... Da, asta era curiozitatea mea, cum ai scăpat, adică... Pur și simplu, I just did it. Nu, în contextul în care, sau dacă eram într-un context în care erau oameni noi sau așa, tindeam spre chestia asta, spre a vorbi normal, că nu consider că dacă eu vreau să vorbesc tot podcastul așa, nu consider că e greșit, știi? Dar cum îți vine mai natural? Îți vine mai natural așa, nu? Nu. Sau nu? Nu. Deci nu, la mine, adică și cu ai mei acum, tot așa vorbesc. Adică nu, m-am obișnuit de 4 ani, adică n-a fost o trecere să zic, mamă, stai să-mi bag picioarele că trebuie să vorbesc corect. Nu, adică nu consider că e a vorbi corect, știi? A vorbi corect în normele și standardele și tot ce înseamnă limba română conform 2023 sau, știi? Dar nu consider că dacă vorbește cineva, nu știu dacă e din habar n-am, nu vine acum o regiune a țării, Cluj. Da, din Cluj sau așa, că Ardelenii, da, Ardeal sau whatever, poți să poți să vorbești oricum, că nu e dar pe mine, uite, corect, pe mine, bă, mă enervează sau pe cineva. Am și eu treaba asta, că vorbește, adică cel puțin dacă ești pe o scenă, bă, dacă am simțit un pic de accent, indiferent, bine, dacă nu e în structura personajului, dacă nu e cumva justificat, mamă, mă enervează maxim, adică nu pot, știi? Da, eu, spre exemplu, dacă vorbesc cu anumiți prieteni, băi, vorbesc așa, adică vorbesc moldovenește sau ce, uite, cel puțin când mă enervez și dau câte o serie de aia de... Bă, când ne enervăm, iese, frate, iese din noi, iese, că nu, nu pot să mă pronunț, nu pot să mă exprim acum în fața acestui microfon, dar nu, în momentul în care mă ia capul, e jale, deci este... Morța, mate, și cu neamul și cu... Da, nu e... Am înțeles. Știi, bă, mi se pare că e din suflet, mă. Știi, adică mi se... Da, nu, ăla e... Știi, e... Ăla ești tu, efectiv. Ăla ești tu, restul sunt... Doamne. Sunt alții. Și că, fii atent, tot ai zis de scenă mai devreme, hai să o luăm așa ușor, că mie îmi place să o iau ușor. Eu m-am uitat la tine pe minunatul Instagram. Așa. Și am văzut, frate, că tu faci magie de la 16 ani. 12. De la 12 ani. 12. Dar n-ai avut Insta. Nu am avut Insta, da. Bă, frate, deci am văzut niște poze. În primul rând că erai schimbat. Da, erai schimbat. În al doilea rând am zis, mamă, de la 16 ani, ce tare. Nu știam că faci de la 12, dar e și mai... 10 ani, am 10 ani. Cred că anul ăsta se fac, adică tot 12 jumate, 13, nu mai știu, dar cam prin perioada aia încep. Acum ai 22? 22, da. N-ai făcut 23? Nu, fac. Ok, da. Deci, da. Păi și cu ce ai început? Adică ce-ai... Deci, băi, cred că a plecat din cea mai mare prostie, să zic așa, cea mai întâmplătoare întâmplare ever. Așa. Eram în autocar, în clasa a 7-a. Deci asta, întrebarea asta, știi cum, că sunt întrebat super des, eu acum îți dau, știi cum zici tu o poezie, așa ți-o zic și eu pe asta. Eu te cred. E așa, deci eram în clasa 7, eram în autocar, mergeam spre Brașov și nu știu, dar știu că era drumul foarte lung, mamă, și serpentine și ne plictiseam și era oribil și era foarte cald și cel mai bun prieten de pe atunci a scos un pachet de cărți și și-a amintit el că arătase taică-sul un truc, știi? Și a zis, să-l facă, dacă toți stăm degeaba, nu facem nimic, pana mea. Și l-a făcut și nu i-a ieșit și după mi-am amintit eu că și tata mi-a arătat mie un truc, știi cum știe orice tată, orice părinte, orice bunic, orice așa. Și am zis să-l fac și eu. L-am făcut și îți dai seama, uitându-mă acum 10 ani în spate, era o banalitate de truc, dar repet, eu pe atunci n-aveam nicio tangență cu magia, adică nu eram... Și nici nu te interesa. Da, adică am văzut, eram, ok, da. Cred că ce m-a făcut pe mine și ce mi-a dat mie triggerul ăsta a fost reacția oamenilor, știi? Că era sentimentul ăla de wonder din partea lor, bă, dar, adică, what the fuck just happened? Ce s-a întâmplat, știi? Cum a făcut chestia asta? Și repet, era o banalitate de truc. După, știu că ajunsesem la cazare
Și în seara aia am stat pe YouTube toată noaptea, adică mă prinsese flama asta, eram foarte aprins pe subiect, știi? Și am stat, asta am făcut toată excursia și făceam trucuri în continuu și erau de-astea explicate pe YouTube, care sunt vai de capul lor, Da. așa. Și am ajuns acasă și am zis, mame, ia-mi un pachet de cărți, că eu asta vreau să fac toată viața. După ce mi-a dat o palmă, glumesc. După ce m-a dat cu capul de bord în mașină. Așa, n-am făcut asta, evident. Dar a fost super, stai puțin, ce magie să faci? Adică, băi, nu-și imagina niciodată cum aș putea eu, unul la mână, să trăiesc din chestia asta, doi la mână să interacționez cu oamenii prin chestia asta, trei la mână să impresionez și patru la mână să mă cheme oamenii pe mine să fac așa ceva, să performez. Special, adică exact, vino da. Ștefane și fă-ne... Exact, da. Deci nu-și imagina. Și cu timpul, cred că și triggerul ei, adică eu 2 ani de zile că la mine totul a început cu Nexstar. Știi, când eram eu copil mic, așa a început cu Nexstar-ul. Eu 2 ani de zile repetam prin casă, îi făceam chestii pe ea, o captivau, adică era super atentă, super, îi plăcea, știi? Și ea, mă duceam afară și mă întreba ce ai făcut azi afară. Păi uite, m-am dus în parc și am făcut lucruri pe stradă oamenilor. Și cum au reacționat? Foarte mișto. Adică ea nu-și imagina cum am eu tupeu, curajul să mă duc, salut, hai să ceva. Adică, Bă, dar chiar e este, tupeu. E tupeu că... Pentru mine nu mai e, adică la vârsta aia să te duci să Da. oprești oamenii pe stradă, să zici, nu vă sperați, vă fac și eu un truc? Da, efectiv. Și adică nu eu prea am ști din mers. Mergeam în parcuri și cam asta făceam. Și Doamne, deci dacă Și făceai la pensionare? Nu, depinde. Era grupuri de oameni, știi? Și cred că aș vedea o filmare și m-aș uita înapoi. Normal, da. Da, that's called evolution, știi? Că probabil peste 10 ani o să zic aceeași chestie despre mine acum și dacă nu zic e trist. Deci, da, cam asta a fost cu apucatul. Da, deci practic ți-a plăcut reacția pe care o provoca magia. Efectul, da. Efectul magiei Da. Și în sine. după, ulterior, am descoperit că este o artă, n-am cum să o descriu în câteva cuvinte, este atât de complexă și Da. e implică atât de multe lucruri, n-ai cum. E something else, știi? Adică e o întreagă discuție. Da. Da, ai făcut, uite, în finala Nexstar. El a fost la Nexstar, uitați-vă, e pe YouTube toată treaba, Era mic și... Era mic, bă, dar era mic și ce bun. mă întrebi? Bă, erai mic, dar bun, bă, frate, că eu m-am uitat cu gura căscată. Da, în fine, asta e altă poveste. Băi, da, acum că mă uit, mi se pare, eram foarte, cum să zic, țin minte că îi vedeam pe magicienii ăștia pe care eu pe atunci le spuneam magicienii României, știi? Printre care la ora actuală consider eu, în urma a ceea ce am făcut și ce am realizat până acum, că mă număr și eu printre ei și unii dintre ei mi-au ajuns prieteni foarte buni, adică foarte, foarte apropiați și foarte, foarte cunoscuți and so on. Și eu, dacă vedeam ceva la unul, nu doar un truc, nu știu, ca text, ca glume, bă, le ziceam și eu, mă, știi, că văd că prind, adică până să-mi descoper eu personajul ăsta al meu a durat ceva, adică eram foarte amețit, adică mă uit la mine și sunt, e prea gros, știi cum se zice în teatru, e mult gros și prost, din anumite puncte de vedere, adică ca energie, că era tot așa și acum o să facem și o să vorbim și era să-mi bag picioarele, deci... Bă, da, eu m-am uitat, îți jur, m-am uitat la... de curând m-am uitat, că asta e meseria mea. Așa, stalker. Da, și... Că beau multă cola, deci... Bă, frate, îți mai aduc, nu... Da, o să-ți dai seama că o să-ți mai cer una. Pepsi, dacă vedeți, asta e... Vă rog, deci... Da, chiar, eu n-am, frate, deci eu sunt un simplu băiat de la Galați, chiar m-ați ajutat mult, nu e... Și el de la Bacău. Da, ziceam de finala asta de Nexstar că m-am uitat și de ce zic că am rămas așa un pic cu gura căscată, la modul că, bă, am rămas plăcut surprins de cât de mult tupeu mișto aveai, dar la modul, bă, tu chiar erai pe oameni acolo, pe juriu, erai pe ei. Și adică, se vedeau emoțiile, da. Dar, bă, frate, la vârsta aia să faci treaba asta, mai ales la început, cu un tupeu de genul ăsta și tupeu bun, repet, adică nu a fost nimic depășit, nu a fost nimic deplasat, dar controlai, frate, se vedea că tu controlai asta și în moment am văzut că erai la un moment dat la Teatru de Magie Andrei Teașcă. Da. Din Bacău.
nu? Din, Sau nu, din nu de unde? era din București. Din București. Domnul Teașcă, da, e... Bun. Și acum întrebarea mea, tu ce legătură ai avut cu teatrul? Deci, ideea este în felul următor. Am fost în audiții, de prima, am filmat de 2 ori, audiția și finala. În audiții m-am dus cu numărul meu, Așa. conceput de la A la Z, la cu Marcel Pavel, nu știu dacă l-ai văzut pe ăla, sau ai văzut doar finala. Nu am văzut mai multe, dar nu mai știu. Mă rog, Nu cred, pe ăsta nu cred că l-am văzut pe ăsta. ăla e primul. Țin minte că n-aveam neapărat... Nu l-am văzut. Nu, iartă-mă. Nu l-am văzut pentru că m-am uitat la... Da, m-am uitat Anyway, la final. nu contează, așa. Și am făcut numărul din audiții, după care, în momentul în care m-am calificat în marea finală, Da. băi, nu știam ce naiba să fac. Pentru că, repet, adică nu că nu știam, aveam idei, doar că primul număr pe care îl făcusem a prins foarte bine la public. Adică chiar a fost foarte mișto. M-am simțit și eu extraordinar pe scenă și în marea finală eram, oh, fuck, eu ce naiba fac acum, știi? Și știu că venise, după ce s-au dat artificiile, a venit reporter la mine. Darisia, spune ce se întâmplă în marea finală, ce le spui telespectatorilor, și în capul meu era, pregătiți-vă. Țin minte și acum ce am zis, că pregătiți-vă pentru că în marea finală urmează ceva wow. Bă, și în capul era, ce dracu, că nu habar n-am ce fac. Deci, doamnă, să vă zic sincer. Să vă zic, e nenorocire, moară, deci nu mai e jale, s-a terminat. Am înțeles. Da, și nu habar n-aveam ce. Da, așa, și ca să continui, cei de producătoarea de la Antenă, mă rog, de la Nexstar, m-a sunat și mi-a zis că mă pune în legătură cu un magician din București cu care ei mai colaboraseră în trecut, domnul Andrei Tașcă, care prin care am făcut la vârsta de 14 ani trucul inventat de Houdini, dacă nu mă înșel, la 18, ăla cu cutia, care se numește Metamorphosis. Sau pe românește Metamorfoza. Trucul ăla în care e magicianul, e băgat într-un sac, într-o cutie cu cătușe, se trage capacul, se urcă asistenta peste cu un voal și instant apare magicianul deasupra și asistenta de desubt. Da, deci l-am cunoscut pe domnul Andrei Tașcă și eu chiar voiam să fac foarte tare acest truc, trucul Metamorfoza, nu știu cum să-i spun, Metamorphosis, așa. Și l-am făcut, adică a fost foarte mișto. La 14 ani am avut foarte multe de învățat, a fost o experiență mișto și... Da, el a fost primul care te-a învățat da, el pașii în treaba asta? Deci dacă te uiți, e o mare diferență între audiția de la Nexstar și finala. În audiții țin minte că eram... știi că eram pe cocaină. Deci efectiv, și cred că era, adică nu era prea mult, dar era poate un pic prea mult pe alocuri, știi? Și el m-a luat și m-a potolit, ca să zic așa, adică wow, back the fuck down, știi? Și m-a învățat să vorbesc mult mai așezat, mult mai calm, adică și acum am uneori chestia asta că eu am un debit verbal foarte tăc, știi? Și adică am învățat de la oricine, încerc să învăț de la fiecare om până la urmă. Deci el te-a învățat, Cam asta te-a învățat și pe partea de magie, te-a învățat mult și pe livrare, nu? Da, cred că pe partea de magie n-am lucrat foarte, foarte mult, ci am lucrat mai mult pe partea de livrare. Omul la bază tot actor este, n-am mai vorbit de atunci cu el, adică n-am mai ținut legătura, dar am reținut sfatul, simt că chill, știi? Adică să aibă timp omul să proceseze informația. Cam asta e ideea. Păi și în principiu tu tot ce ai făcut începând de la Nexstar și după ce a urmat, ai învățat singur, le-ai învățat singur pe toate? Adică le-ai făcut tu singur și tu cu tine ai stat și ai făcut de la zero lucrurile? Da, sau... cumva, adică nu, stai ca să nu se înțeleagă. În meseria asta este imposibil să spui că ești 100% original. Deci este imposibil. Da. N-ai cum. Pentru că, nu știu... Dacă, spre exemplu, inventez un truc, da? Să zicem un banal truc cu cărți. Eu, automat, când îți zic că alegi o carte, deja nu mai sunt original, că n-am inventat eu alegerea de carte. Asta s-a făcut acum mii de ani, știi? Adică, na. Și adică sunt trucuri preluate și în momentul în care vrei să faci un truc, îl iei, dar fă-l ca tine. Știi? Adică cred că ăsta e challenge-ul de fapt, să-ți găsești tu, cine ești tu ca magician, știi? Și în actorie, la fel, cine ești tu ca actor. Și să aplici mai departe în... Exact. Adică... De fapt, în livrarea asta, care cred că e mai important, ambalajul ăsta, mai important decât trucul pe care oricum degeaba e trucul foarte găsești bun. peste tot. Trucul degeaba dacă e foarte bun, dacă nu e o livrare mișto, mi se pare useless. Știi? Cred că asta face diferența dintre performeri. Știi că te uiți la unul și îți place, dar nu știi neapărat să zici de ce îți place. Că n-a făcut un truc mega imposibil, incredibil, dar are ceva.
Știi, are, poate livrarea are, cum să zic, lipiciul ăla la public, are carisma. Cam asta e. Cred că asta, și asta joacă un rol foarte important, pe lângă faptul că trebuie să fii as la magia în sine, știi, ca tehnică și alte N elemente. Na, dar nu, eu am fost autodidact, adică nu m-a învățat cineva. Adică mă uitam pe YouTube, făceam și treceam prin filtrul meu de atunci, cum ar fi cel mai bine. Așa. Și cam adică foarte mult, nu, criticul meu numărul 1 a fost și este mama. Deci serios, la vârsta de 15 ani mă duceam la mama și spuneam, uite că vreau să fac trucul ăsta, nu știu ce, nu știu cum. Și mama așa, nu, e nasol. Nu, deci nu... Și mama nu poate, indiferent unde am un performance, mama nu poate să stea liniștită până când nu știe trucul. Deci am fost acum la Ai Umor, am fost ca invitat special și am zis, mamă, gata, tura asta nu-ți mai zic trucul. De unde? Că în ziua filmării știa mai bine ca mine. Știi? Adică... mamele sunt cele mai bune... Da, și îmi zicea pe față, nu e bine, se vede chestia aia. Judecătoare, de multe ori când mă duce, mamă, deci dacă vezi, dar nu, dacă oricum îi trimi link, deci dacă vezi chestia asta, deci nu mi ieșeau trucurile. Deci mă duceam la ea și știu că niciodată nu, adică de 90% din cazuri, dădeam fail. Și ea râdea de mine și eu mă enervam dar în fața oamenilor niciodată n-am dat fail, adică nu, la modul să nu-mi iasă un truc deloc, știi? Pentru că aici e altă discuție, ai mereu ai backup peste backup și nu, e foarte Asta înseamnă mult, asta înseamnă foarte mult și ar trebui să însemne mult pentru da. Mama ta, pentru că e clar că tu... Și mama și tata, adică amândoi. Adică pentru ai tăi, de fapt, ar trebui să însemne mult că e clar că tu ai un respect care nu se compară cu respectul pe care l-ai față de restul publicului care vine și zice, vreau și eu un truc, arată-mi și mie și tu ești ok, hai, uite, alegi o carte, nu știu ce. Adică acolo clar, că ce se întâmplă? Te împiedici, nu, în momentul în care ți-e frică să greșești pentru că știi că persoana aia te va critica, o va face constructiv și în același timp ai și un respect pentru ea și nu vrei să o dezamăgești, că asta e în primul rând. Nu vrei să dezamăgești. Evident. Și uite, foarte frumos. Foarte faină treaba asta. Și, adică, nu știu, tata, spre exemplu, în momentul în care mă duceam la el, era super atent întotdeauna, adică era foarte, în sensul în care el și dacă observa ceva, mă lăsa să-mi termin trucul și după îmi zicea, mama, în timpul trucului, zice, stop, ce aia? S-a văzut, stop, încă o dată. Adică era o diferență, dar amândoi foarte, adică eu sunt ceea ce sunt din toate punctele de vedere până când am plecat de acasă, când a fost și mama fericită că i-a plecat o drazla. Așa, o salutăm pe această cale. Așa, te pup, mama, și să rămână. Așa, deci până în momentul ăla, repet, eu sunt ceea ce sunt și sunt mândru de ceea ce sunt doar datorită alor mei, susținerilor și educației și alte N elemente, știi? Deci, da. Și nu mai zic în magia, adică ai mei, chiar dacă la început, uite, legat de perioada aia cu Nextaru, mama, când m-a văzut pe scenă, alături de tata, cum mă mișc, ce fac, reacția oamenilor, a fost la modul, what? Deci stai puțin, ce face copilul ăsta? Nu că până atunci nu știa sau nu era obișnuită cu partea asta artistică, adică cântam la chitară, făceam teatru, aveam activități, știi? Nu, niciodată am fost mereu copilul ăla artist, nu să stau să... mă joc jocuri pe calculator, cum majoritatea prietenilor mei făceau. Nu, deci pentru mine pedeapsa mea supremă era să nu mă mai lase afară. Deci, tu nu puteai să stai... Vai de viața mea, deci dacă îmi zicea, mamă, putea să-mi spună, te duci și prășești 200 de hectare. Pentru am văzut că în București mulți oameni nu știu ce înseamnă să prășești, să dai cu sapa. Asta înseamnă, serios, deci chiar nu, în fine. Da, deci mai bine mă punea mama la muncă în folosul comunității și să-mi zică, da frate, du-te afară decât să nu mă lase. Da, dar ziceai, hai noroc, ziceai, ai zis mai devreme că că nu puteai să stai, că erai o fire artistică de mic, așa, erai de mic pe treaba asta. Tu ai făcut teatru înainte să vii la un ATC? Ai făcut teatru în liceu? Da, în trupa de teatru în care am fost, Nobody's Group. Așa. Datorită colegii mele de clasă și de bancă și prietene mele foarte bune, am ajuns acolo. Ea fiind coordonatoarea trupei, a văzut că eram un pic mai zglobiu, știi? Și a zis, vino la audiții în trupă și că cine știe ce iese de acolo. Și a fost foarte bine, am intrat în trupă și cu toată, adică am fost din păcate doar un an de zile, cred că anul ăla de zile a fost atât de mișto și am cunoscut niște oameni atât de mișto
pe care, deci îi iubeam atât de mult pe oamenii și tot colectivul și ce se întâmpla și când mergeam în festivaluri, era o întreagă nebunie. Da, ăsta Nobody's Group nu aparținea de ceva anume? Nu, era o trupă înființată. Ceva, o trupă privată înființată deja, la care tu te-ai dus, ai dat o audiție și ai intrat. Exact. Și da, acolo am avut și prima iubită din liceu, deci stai seama. Mamă. Deci a fost o întreagă nebunie. Și de acolo am, cred că, 100.000 de amintiri, adică țin minte, nouă ne plăcea foarte mult să râdem, ne plăcea Caterinca. Adică, băi, făceam niște tâmpenii în festivalul când mergeam, nu eram neapărat, că mulți erau, din păcate, cu băutura, cu hai să bem până nu mai putem, hai să, știi? Nu, noi eram, deci am niște povești, ferească Dumnezeu și câte... Voi n-aveți nevoie de băutură. Ba, da, mai beam și noi, dar nu avea efect, nu. Da, ce nu. că noi eram... Ca să înțelegi exemplu de poveste, știu că eram cu coordonatoarea și colega mea și prietena mea, Miha, ca așa o cheamă. Așa. Și am vorbit cu toți băieții din trupă, băi, în momentul în care ajungem în Constanța, că eram în Constanța eram, în momentul în care ajungem în Constanța, noi mergeam cu trenul, știi? Ne dăm jos din tren și trebuia să vină coordonatorul principal al festivalului să ne ia de acolo. Și ne prefacem toți că avem handicap. Bă, da, handicap la modul, deci dă la handicap locomotor, mers, de-astea, deci să vorbim, adică, bă, la modul ăla. Băi, frate, să-ți fac așa, 15 băieți și ea genială, nu mai știu ce a zis să-l ia, că ceva, că sunt de la asociația Step by Step sau ceva, bă, coaie, deci a fost, tu îți dai seama. Asociația Step by Da, Step. mă, da, deci ceva, adică le-a dat tot de asta și făceam, băi, deci am făcut atâtea, asta e minciună, restul nu cred că pot să le zic că e ferească. Deci râdeam foarte mult, știi, adică nu, uite, țin minte că am mers aveam un joc 51. Știi, și trebuia să numeri de la 1, tu puteai zici 1, 1, 2 sau 1, 2, 3. Și tot așa, de 3, 4, 5, adică puteai să zici maxim 3 numere unul după altul. Stăteam în cerc și la care pica 51, ăla era. Și ăla trebuia să facă o provocare pe care o stabileam noi înainte. Bun. Și i-a picat unea o provocare, să duc în McDonald's, să comande și după aia să cadă plancton, așa. Pum! Pe față. Bă, da, plancton. Și s-a dus și a făcut chestia asta. În fața la caserie. Da, în fața la caserie, pe caserie. A făcut chestia. Pe caserie. Da. A făcut chestia asta și după care s-a întins pe jos, cum a căzut acolo. Și am venit noi, îmbrăcați cu hanorace negre, cu ochelari, știi? Și l-am luat, l-am ridicat ca pe targă și am ieșit afară. De aici preluăm noi. Bă, deci a rămas să voia să apese butonul de panică la modul ăla, adică nu, se super speria sau, știi? Da, copii, adică era foarte ludic ce făceam noi, adică dacă stau să mă gândesc, dar cumva, nu știu, sunam la două pizzerii în același timp, le lăsam să vorbească între ele, stăteam 30 de inși în cameră și râdeam Bun pe asta, chestia asta. bun asta. Da, deci bun asta chiar e... No, adică tot timpul eu în viața asta mi-a plăcut foarte mult farsele. Băi, deci, Doamne, să mișto ăsta, știi, și Caterinca asta, adică mi-a plăcut enorm să fac tot fel de poante de genul. Da, în fine. Da, de la care a fost prima? A fost magia prima sau a fost actoria prima? Nu, magia a fost de la 12 magia ani. A fost, asta, nu? știi când s-a întâmplat cu trupa de teatru? S-a Adică întâmplat între a 11. Adică destul de târziu. Bun, și până atunci, până la Nobody's Group, tu n-ai mai avut nicio tangență cu actoria, cu nimic. Ba da, când eram mic am fost eu la o de-asta de... Ai fost tu copacul în... Da, odată copacul. Am înțeles. Nu, și am mai fost era o emisiune de asta, vai de capul ei în Bacău, Școala Steluțelor. Așa. Școala Steluțelor. Da, mă, da, și... mergeam acolo, ziceam poezie, adică de mic, da, și eu țin minte că la un moment dat venise Stella Popescu, Dumnezeu să o ierte, în Bacău, cu nu știu ce casting pentru nu știu ce film de copii și, mă rog, făcut cu copii. Și m-am dus la casting, bă, l-am luat primul și nu s-a mai făcut filmul. Da, adică, sau nu mai știu, nu mai țin minte exact, țin minte că ziceam la cireșe de Ion Creangă, știi? La cireșe într-o sat unde nu mai știu cum era. În fi. Știi, da. Adică am cochetat cumva cu partea asta, la sărbări, la grădiniță și la așa. La sărbări rupeai, adică la sărbări erai, bănuiesc că... Da, era copilul ăla. Doamna educatoare, asul de trefle al dumneavoastră. Da. Am înțeles. Deci ai fost la, uitați-vă, da, la Nextstar. Omul a ajuns până în finală. Eu mor direct, hai că ajungem și acolo. Ajungem și acolo. După asta tu ai fost la România au Talent și acolo iarăși ai făcut un număr cu ruleta. Da. Ăla cu ruleta, pe ăla l-am văzut, ăla mi-a plăcut. Nici mie.
foarte Continuă, bine. așa. Nu, că nici mie nu, ba da, mi-a Nu, plăcut. băi, nu se compară. Deci cred că, iartă-mă că te întrerup, povestea cu România au talentul, m-au sunat, le-am zis că nu că nu vreau să vin, n-am timp să vin și am insistat și am zis că bine, hai că vin. Și am avut 2 zile la dispoziție să-mi pregătesc un număr și ăla a fost. Și, adică nu, am luat dauri, dar n-am trecut în semifinală sau ceva și m-am bucurat. Că oricum Deci n-aveam timp. doar 2 zile ai pregătit numărul ăla. Da, nu, deci a fost ceva super dispoziție. spontan, știi? Na, și știu că am făcut o fază, am prezis ce număr o să pice la urletă de casino. Da. Mă rog, așa. Și știu că, băi, câte mesaje am primit după de la oameni. Ferească Dumnezeu. Deci, Doamne, băi, oamenii, jur, unii ori nu gândesc, ori nu înțeleg care e treaba. Îmi dă, nu vreau să... În fine. Zi. Îmi zice cineva că fii atent, că îți dau eu, bossule. Deci fii atent, îți dau niște telefoane de alea BlackBerry care nu e ascultate, înțelegi? Și merge pe casino, eu stau, mă duc pe casino, pe banii mei, atenție. Și stai cu arverii afară și tu zici gen așa, ce știi tu, care pică acolo și eu pun. Și facem 50-50. Bă, cum dracu să-mi zici așa ceva, mă? Bă, deci câtă oamenii aia, câtă... Ai înțeles exact ce... și cred că ați înțeles și voi ce vreau să transmit. Câtă lipsă de inteligență să ai, mă? Adică nu, dacă eu puteam să fac așa ceva la modul real, ca asta mă întreabă lumea și e o întrebare frecventă. Eu mai făceam așa ceva ca entertainment? Sau sub forma de entertainment? Niciodată. Sau cu BlackBerry, cu Samsung, dracu, cu da. BlackBerry și nebun la cap și el BlackBerry să... Da, bine, probabil la alte vremuri omul era mai... Da, aia cu România au talent a fost așa, adică nu... Deci aia a fost o chestie, Da. am venit, mulțumesc că am plecat. Da, exact. Și Și era și Bacu atunci, adică nu... Dar între Nexstar și asta n-a mai fost nimic, nu? Adică ceva televizat? A fost, nu, televizat nu, dar Nexstar a fost rampa mea de lansare. Țin minte că eram chemat la evenimente și eram acest copil mic, puștul ăla de 14 ani, care impresiona cumva pe toată lumea și că mulți care nu mă știau erau, ia mă să vedem ce face ăsta, hopa, stai. Știi? Adică nu te așteptai, ia face magie, hai să vedem, știi? Dar eu chiar aveam ceva de zis, știi? Și chiar îmi puneam sufletul pe tavă în momentul în care făceam un truc, adică era, nu mai zic de plăcerea pe care o simțeam în momentul în care primeam reacții de la, eu doar adulților, deci de la 12-13 ani lucrez doar cu adulți, adică petreceri pentru copii, tot ce înseamnă zona asta, nu că nu-mi plac copiii, dar n-aș avea răbdare, mi se pare total altă direcție, mi se pare că magia nu e pentru copii, cel puțin nu asta pe care o promovez și o arăt eu, sunt oameni în România care sunt foarte buni pe treaba asta, respect asta, dar nu... Bine, e și o provocare mai mare, bănuiesc, pentru tine ca magician să faci asta în fața unui adult care are un alt fel de discernământ. Exact. Vorba ta își pune întrebări și are și atenție și tot atenția la pachet, cu curiozitatea aferentă și tot. Adică, e mai complicat să păcălești între ghilimele, să impresionezi un adult decât un copil. Un adult. Clar. E un challenge puțin mai mare. Eu sunt curios acum să te întreb, cum e, mă, frate? Deci, cum e, mă, asta cu disparițiile, mă, frate? Adică cum... Cum apar și dispar așa de zici că... Mă întreb de magicieni în general sau de mine? Că nu tu. nu, mă refer că vezi omul, băi acolo și ai făcut asta și l-ai umor. Da. Băi acolo și nu mai e. Acum, eu știi cum e, ca orice om, mai am dubii așa, că mă mai gândesc, zic, până de dracu, ieși până... Dar sunt momente în care, nu numai la tine, în general la magicieni vezi că n-a avut până să iasă un caiașul lui. Da, n-a avut, dar cu toate astea... N-a avut, dar a avut, știi? Adică, cum... Dacă întrebarea ta e cum, răspunsul meu e... Nu știu. Acum nu-ți cer un cum, că nu... Iluzie, mă, este iluzie. E iluzie. Definește... Total, dar... Deci Mă dă o dracu de iluzie, mă, că parcă nu știu, parcă am așa o... Da, nu este, adică sunt chestii, știi cum e, uite, băi, deci bine, vorbeam, îl știi, presupun pe Vlad Grigorescu, prietenul meu și coleg de brează și toate cele, deci mi-a zis el o vorbă foarte mișto, că uite, în momentul în care te întreabă cineva, cum, vorbeam, uite, nu te întreabă lumea, dar cum ai făcut, știi? Și tu ce-i răspunzi? Și a zis foarte bine, că uite, eu în momentul de față, tu ai văzut un truc, cu apariție, dispariție, whatever, știi? Și eu ți-am livrat practic un cadou. Tu mă întrebi cât e prețul? Știi, cam asta e, adică eu îți dau ție un cadou, îți place super mult, dacă te-ai dat pe el. Da, logic, n-are niciun sens. Nu, eu oricum mie îmi place că îmi place să fiu oarecum
prostit, gen. Da, Știi? nu, da. Adică prostit la modul, știi ce zic, smooth, așa. Da, că e vorba de poveste, nu dus e... de nas, frumos, că aia e magia, știi? Cumva nu, adică dacă asta e părerea ta, dacă e să mă întreb pe mine e total altceva, dar adică uite, dacă e să dau eu Ștefan, Darisian Ștefan sau câte 24 de nume mai am, dacă e să dau o definiție, magia este arta de a minți oamenii într-un mod frumos. Asta o definiție poate fi și puțin superficială, dar așa la primul strat, știi? Adică cred că asta e prima mână. Da. Na. Și legată de întrebarea asta cu disparițiile, băi, sunt oameni... Fii atent, reformulez, ca să nu-mi dai un cum, nu mă interesează cumul, că ți-am zis, mie îmi place să văd Așa. și să nu aflu de ce. Așa. Sau să nu aflu cum, că ăsta e tot farmecul. Evident. Să fii în jocul ăla, e ca la teatru, să te uiți și ești în jocul ăla, te bag actorii respectivi în filmul ăla. Exact. Dar treaba, de fapt întrebarea era, e greu să faci treaba asta? Da, cred Depinde și de la număr la număr, Evident. dar e unul din cele mai complicate chestii, e una din cele mai complicate chestii treaba asta? Cred că depinde de complexitatea numărului. Uite, dacă, spre exemplu, eu vreau să apar, nu știu, să fiu jos în fața unui blog și l-am dat să audă o portavoce de sus și când te uiți, eu sunt pe o macara. Da. E super complicat și să se întâmple așa. E destul de complicat, dar dacă vreau să apar, nu știu, într-o sală de teatru, dintr-o parte a scenei în cealaltă, nu, stai, și asta e toate sunt cumva complicate, știi? De asta te întreb. Da, bine, există un nivel de complexitate, adică nu se compară. Și se învață greu? Se învață, cred că, cel mai bine exersând, știi? Cred că e vorba și de timing, implică foarte mult, adică acolo trebuie să se întâmple ca totul să meargă perfect, toți oamenii trebuie să-și facă treaba foarte bine, știi? Cam asta e... Dacă te referi de dispariție și apariție, asta se numește teleportare, dacă e să o iei așa, știi? Da. Și care oricum știm că ne-am teleportat cu toții la Târgoviște dacă am putea. Da. Da, din păcate... Vezi că eu mă joc cu cărțile, dar e ca și cum că nu pot să fumez acum, știi? Adică... Ok, deci da, tu înlocuiești fumatul cu... Da. Sau trebuie să faci ceva cu mâinile? Asta e chestia? Da, dacă stau... Da. Nu, adică că toată lumea îmi zice, mă, ce flexer e, că se dă el mare când face chestiile astea și nu e... De fapt se dă mare acum asta. Da, nu. Adică pentru mine, că știu că stăteam la un restaurant cu un prieten și am făcut eu fix treaba asta așa. Și îmi spunea, de ce faci chestia asta? Ce chestii? Păi ai făcut așa o cărți. Zic, mă juca. Adică omul credea că vreau să încep să fac vreun număr sau ceva. Eram, bro, nu. Adică doar that's how. Bine, la un moment dat și dacă stai cu ele în mână tot timpul și... Da, ia stai să arăt o chestie și asta. Da, nu. Faci... Nu e cazul. Orice cu ele. Da. La casino cum e? Cum a fost? Că știu că a fost, mi-ai povestit, a fost o perioadă în care tu ai lucrat acolo, ai fost cam, de asta am zis că omul a fost și... Da, nu știu, dar tu nu mai ești, nu? Adică nu mai e vreo tangență cu treaba asta. Deci eu am fost, pentru toată lumea, am fost angajat, cred că 2 sau 3 luni și a fost, cred că, a fost oribil. Deci a fost oribil, nu mă refer la mediu în sine. Deci Casino este cel mai negru mediu în care eu am fost ever. Nu vreți să știți ce tipologii de oameni, ca să nu le zic altfel. Am putut să întâlnesc... Hopa, stai așa că era să m-am pupat cu microfonul. Ți-l dau acasă la final, e al tău. Așa. Da, așa, deci încă o dată. Nu vreți să știți ce tipologii de oameni sunt acolo, adică să auzi oameni care joacă la păcănele, /aparate, /ruletă, fie că e live, fie că e electronică, că dă și mie ceva, că ăștia sunt ultimii bani și mă gândeam, dar copilul tău ce mănâncă, știi? Adică e o boală foarte grea, deci dependența de jocuri de noroc și asta mă refer, uite, în sala în care lucram eu, în partea de sus era sală de poker și în partea de jos era casino propriu zis, cu păcănele, ruletă și ce mai e. Nu suport, adică personal aș intra în fiecare sală de casă de pariuri, sală de păcănele și le-aș arunca în aer. Deci, efectiv, asta aș face, mi-asum ceea ce spun. Mi se pare... Asta îmi face mulți. Da, mi se pare mizer ca oamenii, nu știu, să strângi bani tu ca patron din pierderea altora. Uite, adică nu vreau să sune prost, dar dacă, spre exemplu, uite,
în trecut cazinoul era privit ca o chestie super selectă, știi? Adică te duceai, te îmbrăcai mișto, Da. te duceai la casino, bă, te jucai, nu știu, fucking $100, $200 de Dar îți plăcere. permiteai, nu pierdeai case, Exact, adică soții, nu, pe lângă regula că nu pui în mijloc ce nu poți să pierzi, bine, asta e regulă de la poker, bine, se aplică și, dar nu, te duceai, era de distracție, știi? Mamă, uite frate, am mers în seara asta, am băut și un whisky, am stat și ne-am distrat, am pierdut, nu știu, super puțin pentru că ne-am permis banii aia, oricum s-ar fi dus dacă am fi mers într-o seară la, nu știu, într-un club, adică nu... Până e pe entertainment. Exact, e o formă de entertainment. Sau ca și era cum ai da entertainment da, și până acum s-a într-un transformat în... Și oamenii în momentul în care au văzut că se poate câștiga din așa ceva, ceea ce este total fals, deci nu, pentru orice om vede chestia asta, nu există să câștigi în casino, deci nu există. La sooner or lately o să-ți pierzi banii. Azi mă refer la tot ce înseamnă, vorbesc în afara pokerului, pentru că pokerul e total altă discuție, adică nu implică foarte mult skill, adică pokerul matematic e demonstrat că este 80% skill game, 20% luck game. Cam asta. Eu mă refer strict de partea de casino. Și eu vedeam foarte des când aveam pauze sus, mai auzeam jos de la sălile de la sala de păcănele, știi? Mamă, și ce auzeam de acolo, adică erau oameni care de la ora 5 sau ora 4 sau ora 3, mă refer la ora 15:00, da? Erau acolo până la 1 noaptea. Și plecam eu de la muncă și tot acolo, da, cu împrumuturi, cu bădă și mie că-ți dau eu, deci era absolut oribil. Na, iar în ceea ce privește pokerul, da, și acolo erau practic la mesele de joc, erau foarte mulți gambleri, adică nu erau, nu te gândi că erau jucători, nu, erau foarte mulți gambleri, oameni care habar n-aveau să joace, jucau turnee de astea de 25 de lei, 50 de lei și era toată lumea, hai all-in, știi, hai all-in, adică se juca foarte haotic, asta când nu era un festival, când este un festival, că se organizează și la noi în România, vorbesc de acum 2 ani când dealeream eu, asta 3 luni, așa, se organizau festivaluri în care veneau jucători profesioniști, adică oameni care fac asta on a daily basis. Nu mai zic de mediul în sine, tu ca dealer să-ți primești, frate, înjurături. Pentru că, mamă, ce ghinion am avut și așa, nu mă interesează. Adică, uite, partea tristă era că eu eram și magician, știi? Și eu în momentul Și care lumea avea senzația, iartă-mă, lumea avea senzația că are legătură cu asta și Da. că ai măsluit tu situația faptul acolo? că, uite, eu apar la televizor public cu chestia asta, dacă îmi scrii numele pe YouTube, îți dai seama instant ce fac eu, niciodată n-aș și ar fi penibil și cretin, că alt adjectiv nu am, știi? Să faci așa ceva într-un casino live, fiind filmat de atâtea camere, adică pe bune, nu, you don't do that, Da. știi? Adică eu doar am vrut să văd, știi, eram în anul întâi, era pandemie, am vrut să văd cum mă descurc la. Adică am vrut eu să văd, să fiu într-un casino, că îmi imaginam că e o chestie super selectă, e pe naiba, deci este un loc absolut oribil. Da, îmi dau seama că probabil toate cazinourile au preluat, nu de acum, e o poveste veche asta, dar probabil știi cum e, s-a pornit din Las Vegas, din mediul ăla și acum peste tot sunt cazinouri gen mamă și multe se numesc Las Vegas, adică e la modul inspirație maximă. Da, și îmi dau seama că treaba e destul de murdară. N-am fost, adică nu am fost în poziția în care ai fost tu să văd concret, nici nu prea am fost, îți spun sincer, la o masă de poker să particip propriu zis, să joc propriu zis. Nu m-aș duce, da. Glumesc. Nu m-aș... Asta că am jucat și nu. Da, nu se compară jocul între prieteni cu jocul din Îmi dau casino, seama știi? Și nici sumele. Cam asta e ideea. Adică nu, uite, mie îmi place pokerul, chiar îmi place pokerul. Joc cu prietenii, ne jucăm între noi destul de rar, dar când ne apucă pe noi chiar ne jucăm. Dar e o prietenie la mijloc, adică e vorba despre altceva. Eu în casino, toți dealerii sunt gambleri, efectiv, adică în ziua de salarii, oamenii ăia se strângeau într-o locație, hai să jucăm cărți și acolo toți pierdeau și unul câștiga, înțelegi? Era foarte nasol, adică să zicem că am luat, suntem încă 10 oameni în camera asta, gata, m-am intrat salarii, hai să-i jucăm. Adică este o boală, pentru că și la poker, dacă nu ții cont de matematică și de multe alte lucruri, nu pierzi, efectiv, poți să pierzi într-o seară enorm de mult, adică nu...
E și puțină psihologie aici, Este o grămadă de psihologie. Mă refer bine, nu e o discuție întreagă și aici. Pe lângă psihologie... Limbajul gesturilor... Asta da. Mai mult e vorba de betting size, adică de pariuri, ca să zic așa, pentru jucători. Cred că știți la ce mă refer. Aveam și eu o perioadă în care am zis că mamă, tot așa, era pandemie, mă apucasem să joc poker, dar așa de plăcere, știi? Și la un moment dat a devenit, adică mă gândeam, bă, uite, eu aș putea să fac asta toată viața, să devin jucător profesionist, pe lângă faptul că ar fi foarte plictisitor pentru mine. Adică mi se pare că sunt o persoană care are mult mai mult de arătat lumii decât să stau să joc poker pe calculator sau... Păi tu cred că dacă stai la masă acolo faci așa? Da, nu, deci nu. Am fost în poziția de dealer și a fost interesant o săptămână, 2, 3, o lună deja și vedeam chestii și adică o poveste super fucked up. A venit un om la el cu 1000 de euro și la ruletă a făcut în jumătate de oră, cred că vreo 40.000 de euro. Da. Și stai seama, era mamă, mega fericit, bă, ce ai, nebunie, nu știu ce, așa. Bun, a venit următoarea zi. A venit cu 2 tankuri, deci avea bagnote de 200 de lei, deci nu cu 2 tankuri, nu mai știu cât avea. 2 tankuri vedeam eu de la balcon. Care e ideea? Când, cred că zic mult oră, în 45 de minute i-a pierdut pe toți. Deci el a pornit de la 1000 de euro, a avut 40.000, a venit următoarea zi că a zis că gata, asta face toată viața, i-a pierdut pe toți, a luat scaunul, l-a băgat în televizor, a fost dat afară și de acolo nu mai zic ce s-a întâmplat. Deci ca să înțelegi cât de grea e boala asta, nu e omul ăla. Mamă, și dacă îl vedeai cu o zi înainte, deci vorba că am urmărit un podcast de la, cred că Alex Țibulcă, zic bine? Nu știu dacă... Nu, Radu Țibulcă. Așa, Radu Țibulcă, în care povestea, ăsta cum îi spunem, mama, tot actor, ce dobitoc sunt. Povestea Auzi Viziru. Așa, că Viziru are vreo 2 podcasturi, m-am uitat și eu, și Viziru și mai zicea și Alex Bogdan la un moment dat. Și Alex Bogdan, da. Parcă zicea și el, mai sunt câțiva... Da, și adică cum a zis Viziru că, bă, a intrat leu și a ieșit pisică, știi? Adică e... Ferească Dumnezeu, nu... Și sunt curios, care e cea mai mare sumă care s-a câștigat? Cel mai mare pot pe care l-am dat eu sau ce? Da, sau la care ai fost martor. Bă, eram acolo și am auzit că, sau am văzut că omul a luat atâția... Cât zi aruncă așa la mișto niște... Nu, că nu vreau să arunc la mișto. Cel mai mare pot, în primul rând, pe care l-am dat, cred că a fost de... Adică nu, eu n-am dat în jocuri extraordinar de mari. Nu, a fost ceva, nu mai știu, 8.000 de euro, 9.000 de euro, adică nu e mare, nu mi se pare un pot atât de mare. Deci pe ăsta l-ai dat tu? Da, adică a fost, nu mai știu cât, cred, habar n-am, 600 de milioane, 700 de milioane, chiar nu mai știu exact, de undeva pe acolo, dar cel mai mare pot la care am asistat, mulți bani. Deci un apartament, așa, cu... Am înțeles, nu ne permitem. 3 camere, știi? Care, mă, că... Na. Da, sau 2, sau habar n-am, nu știu, dar nu, adică se joacă sportiv, cum ar zice un prieten pe care... Se joacă sportiv la asta. mare meserie. Da, săraci. Și apropo că vorbeam de asta cu dealerii și de faptul că... De asta cu dealerii, de poker în sine și de faptul că e... Uite, uite, faci așa și hau. Da, s-a văzut bine. Mamă, e așa mișto. Deci noi avem aici în spate, dita mai televizorul. Da. De asta mă uit acolo și mă uit în cameră, ca să știți că nu... Okay. Da, știu. Ăia 3 care se uită la mine, știu. Așa. Restul, nu știu, domne. Vorbeam de asta cu poker și am zis că e niște psihologie la mijloc și aici. Da. Și vreau să te întreb, și în magie, câtă psihologie, că e un pachet toată treaba asta, cât e psihologie, cât e, nu știu să zic... manipulare pe o parte pozitivă, știi? Adică cam care sunt proporțiile? Cât e... Deci cred că e... Magia simplă... e un pachet, știi? Implică și psihologie, implică și limbaj non-verbal, depinde asta dacă ne referim la partea de mentalism, știi? Adică e un pachet, acest pachet care vine, nu pe lângă vorbe, pe lângă ceea ce încerci să induci omului. Adică se leagă foarte, nu știu, acum trebuie să încerci să citești foarte bine omul din fața ta,
e așa numita artă în magie, numită cold reading. Știi, cold reading-ul ăsta se bazează pe a citi o persoană, adică ce poți tu să spui despre persoană la prima vedere, știi? Da, și da. să încerci să deduci doar din cum se mișcă, ce face, adică să-i citești limbajul non-verbal. Știi, cam noi comunicăm, nu mai știu care era procentajul, cred că 70% non-verbal Da. sau ceva de genul, știi? Da. Și nu mai știu, 60-70 în fine. În fine, da, mult. Adică Foarte mai mult non-verbal decât... Exact, da. Și ochii, n-ai idee că te spun ochii. Da. Dacă am ști să citim ochii de multe ori spun mai multe decât spune gura, știi? Cam asta e. Și asta e o chestie foarte importantă în meseria asta. Și omului de fiecare dată când îi spui să nu se concentre, dacă spun gândește-te la orice altă carte în afară de cartea ta, tu o să te gândești doar la cartea ta. Cam asta, adică asta e interesant, te face să te concentrezi doar pe deep down acolo. Mă rog, în fine, asta e doar un exemplu. Și ai studiat, nu bănuiesc că ai studiat niște chestii și tu ca să poți să ajungi la nivelul ăsta. Și nu ai garanția mereu că ies, știi? Adică e... Da, poate uneori citești greșit omul, se întâmplă, și citești probabil. greșit și aia e, știi? Îți asumi și mergi mai departe. Nu mi s-a întâmplat, pentru că eu am o regulă, știi? Nu ies în fața unui public cu un număr, mai ales dacă e nou, până când nu știu eu 100% că e, merge. Adică nu... Orice s-ar întâmpla, mă duc aici, aici și am ies. Adică da, exact. Adică nu iese bine oricum. E regula asta, că nu... Ar fi o tâmpenie să-l faci nepregătit, știi? Na. Cam asta. Și a fost vreun moment din ăsta în care nu mi-a ieșit? Nu ți-a ieșit și a fost ceva... Dar real, că mai aveți voi momente de alea de nu știam, frate, 3 de treflă, stai așa un pic, ia uite. Da. Alea sunt foarte mișto, dar un moment din ăsta în care nu ți-a ieșit și real ai zis să moară măsa, ce fac acum? Da, am avut și am dresul. Am avut multe, adică multe... Dacă poți să-mi dai exemplu de unul, nu știu. Da, uite, deci prima oară când am urcat pe o scenă, țin minte, eram în Bacău, aveam un an de când făceam treaba asta, băi, și știam câteva trucuri cu cărți, adică nu atât, câteva trucuri cu cărți, vai de capul lor și alea, și făceam pe stradă și s-a nimerit, i-am făcut unui profesor de muzică din Liceul de Arte din Bacău și m-a chemat omul la balul bobocilor, știi? Cum era pe atunci, când mergea la baluri, la noi așa, era în Bacău hype-ul ăla, mamă, deci... Și la noi la Galați era... Da, deci era nebunie, ferească Dumnezeu. Balul bobocilor. Așa. Și m-a chemat și am zis că da, hai că vin, că nu e jale, că n-a făcut David Copperfield ce fac eu. Așa, da, exact. Băi, și m-am dus și țin minte, înainte de spectacol, am zis, ce numere fac? Păi îl fac pe ăsta cu ăsta cu ăsta și așa. Ok, deci știam, aveam 3 numere în cap, știi? Asta la o sală de 250 de oameni sau nu știu câte are Teatrul Bacovia, dar cam pe acolo, cred. Și am intrat pe scenă, bă, și eu nu repetasem textul, adică nu știam ce să zic, deci că aveai doar trucurile și atât. Nu aveai pe lângă. Și alea fără prezentare, adică nu, ia o carte, bă, deci mamă, băi, și ții minte că intru și m-am blocat și bună seara, sunt Ștefan, așa mă intitulam, că mult timp Darisia nu mi-a plăcut, dar trăiască tata, mi-ai pus cel mai frumos nume. Așa. Îl salutăm și pe domnul tata lui Ștefan, da. Ca să fie un echilibru. Așa, și sunt Ștefan, da, și am să vă fac niște trucuri. Bă, deci ca la Casa de Cultură de muiețenii de jos, știi? Adică... Ce să vă mai zic, ăsta sunt eu acum. Da, băi, și deci am făcut niște trucuri în primul rând alea, când am venit cu pachet de cărți, atâta era dita mai sala, nu vedea nici naiba, deci băi, și efectiv a fost atât de cringe și atât de prost. Tu erai pe scenă și tu de la distanța aia tu voiai să faci... Da, adică eram și cu cărți de-astea, așa, într-o sală de 200 de persoane și astea poți să le folosești, dar trebuie să știi cum, înțelegi? Adică dacă folosești un pachet de genul, poți să-l faci și la 1000 de oameni, nu e problemă. Bine, îți trebuie o proiecție, știi? Adică nu poți să o faci așa. Da, clar. Știi, dar atunci nu era ce proiecție, mă, vorbim de 2013, 2014, nu era. Și tu erai, lasă-mă că vede 3 de treflă. Da. Dracu, vede, ești nebun. Am înțeles. A fost absolut oribil, adică deci ăla a fost un moment în care... Da, și nu că n-a ieșit, că mi-au ieșit trucurile. Alea vai de capul lor, știi? Ok, deci ți-au ieșit, dar nu a fost prezentarea, a fost penibil momentul în sine, că era mamă și că ăsta e vai de capul lui, dar odată când să nu-mi iasă... Băi, Doamne, sincer, nu știu 100% că au fost, dar nu mi-amintesc. Deci jur, nu mi-amintesc.
Ai încercat să le ștergi automat că... Nu, că nu mi-e din contra, ai de învățat și din astea, adică de ce se întâmplă așa, știi? Dar de obicei la momentele astea care contează, nu prea e loc Sau de poate nu greșeală, ți le amintești, știi? că te-ai concentrat prea mult să o dregi Să pe o dreg, moment, da. să faci din impro, să o dai și să o scoți. Da. Și să, cumva, probabil de asta, că știi că te-ai gândit și ai zis, bă, clar, e o urgență, hai să vedem ce facem. Da. Hai să vedem ce facem și nu ți-a mai rămas, ți-a rămas în minte probabil cum ai dres-o. Da, uite, țin minte, mi-am amintit acum de un moment, deci am avut primul show la 14 ani, la Berăria Valhalla din Bacău, așa. Un loc foarte... Nu, aș fi vrut. E un loc foarte mișto și la atunci, adică am intrat acolo, a vorbit un actor din Teatrul Bacovia, care s-a ocupat de mine în perioada aia, adică el mă ducea pe la restaurante, îmi făcea intrări, ca să zic așa, și a vorbit să am show la acea berărie, știi? Și primul număr din show, știu că trebuia să scot pachetul din cutiuță cumva. Băi, eu l-am scos invers. Și era necesar să-l scot așa. Eu l-am scos așa. Mă rog, în fine, adică și de acolo s-a dus trucul și am dres-o imediat. Adică nu s-a simțit, știi? Na, și au fost... Bine, oamenii nici nu știu, asta e realitatea. Da, tu nu știi la ce să aștepți, știi? Ca în teatru, că nu știi. Da, nu știi care... Exact. A greșit replica... Habar n-ai. Tu nu să știu eu că greșit replica, că nu e ca și cum am citit. Bine, unii chiar citesc, dar prea puțini din oamenii care... Și n-ai ce să faci, adică trebuie să o rezolvi cumva, nu... Wow, ce bun. Așa. Și asta, intenționat, adică nu... Da, evident, și asta e intenționat. Hai să vorbim un pic și de... ne întoarcem un pic la actorie. Omul mi-a fost coleg 3 ani de zile la UNATC. Suntem colegi și prieteni. Suntem... da, îmi place să cred că încă suntem colegi. Da, suntem. Adică, încă suntem în proximitate. Știi, n-am terminat chiar de atât de mult timp. Da. Tot acolo. Da, dar și peste 30 de ani, dacă mi-aduc aminte... Oricum, nu, colegi, stai un pic, colegi de facultate nu prea mai suntem oricum colegi de breazlă. Da. O să rămânem, în fine. Dar vreau să vorbim un pic despre admiterea asta la UNATC. Cum a fost pentru tine toată experiența? Deci, în primul rând, trebuie să zic chestia asta. Așa. Cum am decis eu că o să fiu actor? Așa. Te rog. Bun, atenție. Te rog. Așa. Deci, eram în trupa de teatru de care ți-am menționat anterior. Da. Eram profund îndrăgostit în primul meu festival de teatru la care am fost stimabile invitat. Așa. Deci, în primul fest în care am fost, mă îndrăgostisem lulea de o fată. Înțelegi, tot din Bacău, tot... De la asta pornește, frate. Da, adică așa. Și țin minte că aveam în festivalul respectiv de jucat piesa X. În ziua Y am jucat piesa X și următoarea zi, în noaptea respectivă la cămin, chiar eram cu toate trupele erau cazate la un cămin din București, pe un Titan, nu mai știu, așa, știi? Și a fost mare petrecere, cu cânta la chitară, cu nu știu ce, eu acolo, Elvis, așa, nu știu ce, am dat-o pe spate, așa. Bun, mă rog, glumesc, evident, așa. Și următoarea zi, eu voiam să stau de vorbă cu fata asta, știi? Și următoarea zi era premiera. Adică după ce s-au jucat toate piesele, după toate astea, după așa, era premiera. Și țin minte că îi ziceam Mihaela, fata asta, Miha, de care zic, coordonatoarea trupei, că gata, trebuie să stăm acum la premiere, cea mai bună regie, cel mai bun actor, cel mai așa, că nu am chef, deci vreau să vorbesc cu fata asta și că eram după ea așa, știi? Și bun, se ajunge cea mai bună scenografie, nominalizări, X, Y, Z, nu știu cum, știi? Bun. Și eu stăteam pe niște, erau scări, știi, tip Gradena, cum e, nu știu, știi cum e la un teatru? Da. E fix acolo, că la un teatru se întâmpla. Așa. Și zicea, cea mai bună regie, nominalizări, X, Y, Z, nu știu, așa. Cel mai bun actor în rol principal, X, Y și Ștefan Luncanu. Băi, și când am auzit chestia asta, îți dai seama, eu primul festival, prima piesă, primul personaj, așa m-am întors așa. Deci am zis că nu credește de la mine din trupă. Deci zicea că eram pe Național Arena. Așa. Dar festivalul Ocaua, că în Ocaua s-a întâmplat, alături de un ATC, parcă era și un ATC, un parteneriat, nu mai știu exact, acordă premiul pentru cel mai bun actor, tralala, tipului din Nobody's Group și au început ai mei să urle. Așa, da, deci am luat premiul ăla pe care mi l-am mânat și ce mi l-am mânat, mă? Victor și cu Vâlcu, mă. Victor, deci care, băi, mi-e mega bun prieten și Vâlcu. Îi salutăm pe această cale. Da, mă, deci, băi, bun? Da, mă, da, deci a fost, da, și nici nu știam, că ce obținem că de Vâlcu nu s-a așa apropiat, dar Victor e fratele meu, știi? Na, adică, și care a fost ideea? În momentul în care m-am dat jos de pe scările alea, am zis că, bă, nu mai să-ți dau lumea la o parte, o iau pe lateral, știi?
Și deci fix așa era cu mici, fix așa era o scară de aia și ce n-am văzut eu era că aici era un cui. Deci era un cui, ieșit așa în afară. Și în momentul în care am sărit, nu zic că mi s-a prins cuiul ăla în pantaloni și mi s-a rupt pantalonul din fund. Băi, frate, și am simțit chestia asta. Băi, omule, și m-am dus efectiv așa mai pe lateral, frumos pe lângă scenă, am dat mâna cu băieții, zic mulțumesc frumos, mi-au luat premiu și... Da, și pe aia am ieșit afară, am început să plâng și am zis mamei că gata, vreau să dau la teatru, vreau să fac și asta, pentru că oricum făceam deja asta, dar m-a super motivat. Adică îmi plăcea foarte mult trupa, repetițiile, adică era o chestie... Nu știu, era o chestie de amatori, știi, nu o făceam, adică noi o făceam cumva de capul nostru, dar depuneam foarte multă muncă, adică pentru mine trupa asta și oamenii ăștia din Nobody's Group, deci, repet, sunt niște oameni pe care nu cred că am cum să uit în viața mea, adică am trăit cu ei niște chestii atât de mișto, n-am cum să uit în viața mea. Da, mă rog, în fine, după aia am ieșit afară, am început să plâng, am sunat-o pe mama, mama mi-a zis că da, sigur asta vrei să faci, bravo, ea Ștefi îmi zice, da, deci acestui mascul alfa, vă dați seama cum zice mama Ștefi, nici măcar Ștefani, nici măcar Darisian, în fine. Da, Ștefi, dacă asta vrei tu să faci, da, și ca asta a fost, am zis că gata, vreau să dau la teatru și admiterea... Păi nu, stai un pic. Păi și fata? Ce? Da, am fost împreună după... Păi așa zi, mă. Da, am fost împreună după... Da, s-a legat în seara aia sau... Da, am fost împreună după... Și trecut cu o diplomă se legă altfel lucrurile. Da, nu mă stai că aia a fost seara de după. Adică ea mă luase înainte să fiu prințul din Belair, înțelegi? Adică nu... Adică cu o seară înainte voi v-ați cuplat? Da, ne-am cuplat. Mă rog, nu ne-am cuplat. Am stat V-ați la apropiat discuții. mai mult, cum adică nu, n-a fost... Aha, deci... Da. Și după a fost treaba cu premiatul și cu toată treaba aia. Și după s-a spart festivalul, s-a terminat festivalul și aia a fost. Adică nu... Și după ai dat la un ATC, că aici. Da, exact. După admiterea la un ATC a fost a long journey, adică mamă, deci nici nu știu de unde să încep. Admiterea la un ATC a fost... Mă interesează admiterea în sine, adică de la momentul în care ai pășit în facultatea aia pentru prima probă. Ok. Până la... Ok, bun. Admiterea la un ATC pentru mine nu e prima, pentru că eu am mai dat și la Cluj. La Cluj am o poveste foarte mișto. La Cluj am avut cea mai mișto admitere, în opinia mea. Așa, am intrat în sală și țin minte că prima fiind pandemie pe atunci, prima etapă era online. Dacă treceai de aia online, te chema la ultima etapă, la monolog, la poezii, la etc. Și era 40% proba monologului și monolog dramatic, comic și mai era și improvizația, așa, care era în procentaj de 60%. Bun. Ok, și m-am dus, am început proba, am zis monologul comic prima oară, am zis monolog dramatic și ok, hai să vedem proba de improvizație. Deci eram super panicat. Deci așa, bun. Îți dai seama, mama acasă să stea cu altarul făcut de Arsenie Boca să facă băiatul bine. Ștefi, da, acum așa. Unde e Ștefi acum? Da, că... da, așa. Și după îmi zicea, hai să vedem proba de improvizație. Și era o masă de asta plină de obiecte și îmi spune, fii atent, tragi un obiect și o stare, știi? Și zic eu, bine, și trebuie să faci un moment de ăsta legat de obiect și legat de starea aia. Și trag eu un obiect să vedem ce-mi pică. Evantai. Zic, what the fuck, ok, evantai. Zic, hai, las că la stare 100% trag bine. Trag stare, anxietate. Băi, și uitați-vă și voi de când vă uitați la această filmare, da, la acest podcast, dacă eu par o persoană anxioasă, adică era total contra amploare. Exact, adică, și culmea, trebuia să termin, dacă eu începeam dintr-o stare de anxietate, trebuia să termin în total celălalt pol, adică într-o stare de, nu știu, de entuziasm, de... Așa era da, așa cerința? era cerința, exact. Și țin minte că m-am așezat, am făcut un moment, încercam să parcă viața mea depinde de vantaiul ăla și că fără ăla nu pot să trăiesc. Fine, a fost un moment vai de capul lui și îmi zice o doamnă din comisie, da, ok, a fost cam scurt. Mamă, și în capul meu a fost în momentul ăla, băi, deci aveam fix fața lui mama pe care nu voiam să o dezamăgesc și cum se uită mama. Și așa se uită mai că... Așa o imit eu. M-am speriat, doamna, am crezut că... Da, așa o imit eu pe mama că se uită la mine. Dar aveam chestia asta, am zis că băi, nu vreau să o dezamăgesc pe mama,
Dar primul lucru ai văzut-o pe ea Da, și ai zis, bă... Da, să-mi bag picioarele, adică pentru că ea m-a întrebat de 1000 de ori, mi-a zis, Ștefane, tu faci ce vrei, eu te susțin până la capăt, dar dacă tu asta vrei să faci, do it, eu te susțin. Și în capul meu e, uite, mi-a dat aripi să zbor, să am grijă să nu mă lovesc de vreo stâncă, știi, adică cam asta e... Da, și mi-a venit mama în cap, eram la momentul ăsta în care era mama așa și ea râde acum când se uită la chestia asta, așa și... Să sperăm. Zic 100%. Așa și după îmi zice, hai să mai încercăm o dată sau ceva și îmi zice, uite, ia du-te și ia pantofia de clovn. Și mă duc iau pantofii de clovn, ok. Zi-mi și mie, te rog frumos, care este povestea acestor pantofi? Îmi zice un tip din comisie. Bă, și atunci m-a lovit Dumnezeu. Deci am zis o poveste improvizată despre tata care era mare circar și adică nu o să stau să povestesc, dar am o poveste atât de mișto încât ăștia din comisie, adică îi vedeam efectiv că i-a prins povestea și am despre, ca să zic așa un scurt pe doi, despre tata care era un mare circar, era recunoscut pentru treaba asta și era recunoscut pentru un număr pe care îl făcea, putea să meargă pe o bârnă, nu pe o sfoară, la 10 metri înălțime să jongleze în același timp cu 3 portocale sau 6 portocale, nu mai știu cât am zis. Eu văzând chestia asta, tata chiar poate să fac asta, bine o să meargă pe bârnă, dar poate să jongleze cu portocale și mi-a venit imaginea aia și am zis că da. Și ziceam că tata la fiecare spectacol mă lua, eu aveam o mare frică în mine în momentul în care făcea numărul ăla, dar de fiecare dată venea, mă pupa pe frunte și îmi spunea că totul să fie ok. Și seara când ajungeam acasă, după ce vedeam numărul și toate aplauzele de care a avut parte, venea și îmi scotea o monedă după ureche și mi-o punea într-un borcan, ca semn de reușită a lui. Da, până la spectacolul, cel mai mare spectacol din cariera lui, spectacolul din Paris, în care nu știu cum, s-a urcat pe respectiva bârnă și în momentul în care a aruncat portocala, a aruncat-o mai spre dreapta și ca să o poată prinde, s-a înclinat. S-a înclinat, a căzut de la 10 metri, a murit pe loc, cam asta a fost ideea și eu eram acolo în sală și l-am văzut practic pe tata cum moare în fața mea, au venit cei de la poliție, nu m-au lăsat să mă ating de el, l-au luat ca pe un câine și au rămas doar acești pantofi. Știi? Asta a fost povestea pe care le-am zis-o, dar total altfel, îți dai seama. Da, frumos. Și după care îmi zice ăla din comisie la final și că ok, și acum încalță puțin pantofii ăștia, încalță-i. Și ia, fă câteva ture. Și îmi zice, acum vreau să faci numărul tatălui tău. Și tu îți dai seama, deci cât de bine m-a nimerit, că eram cu toată magia la mine, cu servietele, Băi, cât de bine m-a nimerit, i-am zis, pot să mă pregătesc 1 minut pe ceas, mi-a luat pe mâine, tam, și am zis că, bă, stai așa, că e circ, adică asta e premisa pe care eu am dat-o și că e tata, știi, The Greatest Showman, adică eu așa o vedeam, știi, și intru, zic, trebuie să fac intrare și fac direct roată și backflip și aterizez așa și bam, nu știu cum, știi, după aia încep să scot cărți, să le arunc prin sală, baston, apariție, dispare, adică a fost show, știi, și la un dat arunc cărțile deasupra capului. Și mă pun, nu mai știu, m-am așezat așa și am zis că, mamă, stai, trebuie să improvizez o bârnă. Ce fac? Sau o sfoară, ce fac? Cureaua. Mi-am dat jos cureaua, țac, am întins-o pe jos, la care unul din comisie, știi? Da. Și n-am avut la mine niște mingi, că știu să jonglez cu 3, am învățat între timp. Credeți. Așa, da. Și n-aveam 3 mingiuțe sau ceva. Dar te-ai folosit de tot ce aveai tu la tine, exact, ca să faci tu numărul ăsta. Da, și și la final am terminat numărul, adică mi ieșise numărul și am terminat așa, pam, bun. Și atât am auzit. Ok, mulțumim, admiterea la sfârșit. Și în capul meu era, hai să iar mi-a venit imaginea lui mama în cap, zic, băi, să vezi ce... Deci, bă, nu cred că a văzut, frate, nu cred că a văzut. Deci ce am zis, ce căcat am făcut. Deci țin minte că eram în Cluj, erau 40 de grade pentru că era vară, eram transpirat mort, mergeam cu chitara în spate, că fusesem și cu chitara, că ai și probă de canto, am uitat să zic de asta, că ai și probă de canto, m-a și pus să cânt, m-a pus să dansez, să pictez un perete așa cu corpul pe anumite melodii, adică a fost o admitere ca oră, a durat admiterea la Cluj. Băi, o oră de la, nu mai știu că intrasem parcă pe la 3 și am ieșit pe la 4 și a fost o oră în continuu despre mine, știi? Na. Și am ieșit din sală și țin minte că mergeam pe străzile Cluj și ziceam, mamă, să-mi bat picioarele. Și acum trebuie să sun pe mama, să zic ce am făcut, știi? Și zic, cum a fost la monolog? Păi a fost ok, păi nu știu ce. Păi ok, mama, când Bacău mi-a zis că e foarte bine și că făceam și pregătire.
cu o actriță de la Teatrul Bacovia, Firuța Petrei, este o femeie și o actriță extraordinară și vreau să-i mulțumesc pentru tot ceea ce m-a învățat. Și cum că îmi spuneai că în Bacău era bine, că nu știu ce, că așa, la impro cum a fost? Păi uite că întâi s-a întâmplat asta cu evantaiul și cu depresia și cu nu știu ce și după aia, mamă, păi prova de impro, deci mama mă simțea din voce că nu era... Nu erai mulțumit. Da, când eu de fapt eu nu mai aminteam ce se întâmplase. Scurt, pe 2 trec 3 zile, eram la fosta mea prietenă. Așa, și mai dăduse o tipă din Bacău la Cluj, admitere, și o sună. Țin minte că eu noaptea am dormit la prietena mea, nu mai aveam baterie la telefon, ea n-avea încărcătorul care îmi trebuia mie, mi s-a descărcat telefonul și aud eu cumva că s-au afișat, nu mai știu prin ce persoană, că s-au afișat rezultatele și că tipa aia intrase, da. Și zic, mamă, s-au afișat rezultatele, fata a intrat, eu adică ce știu de mine, că nu știu, eu nu puteam să intru de pe telefon, nici de pe telefonul tău, că îmi trebuia parola pe care aveam în calculatorul de acasă, adică trebuia să mă duc până acasă, mă rog. Și am rugat-o pe tipa asta să intre pe site și îmi zice că ce număr matricul aveai, sau nu mai știu, ce număr aveai, zic eu 024 și acum îl țin minte. Nu, 0324, ăsta a fost, 0324. Intră asta pe telefon, cu ea în telefon și de pe telefonul prietenei mele, știi? Intră în telefon și că 0324, stai că nu găsesc. Ok, și băi, ești nebun? Felicitări, ai intrat primul. Deci în momentul ăla, băi, n-am cum să... Deci am căzut în genunchi, am început să plâng, am sunat-o pe mama, a început și ea să plângă, l-am sunat pe tata, a început să urle, deci a fost... Deci a plâns toată familia ta. Da, a fost un moment absolut superb, adică eram atât de fericit, nu m-am așteptat never și acum uitându-mă în spate, chiar a fost, adică chiar a fost o admitere bună și mi-au zis colegii cu care m-am împrietenit acolo că și după un an profesorii mi-au zis că bă, păcat că am plecat. Acum nu regret. Și admiterea la un ATC a fost tot așa, tot... Păi asta că vreau... Deci ai zis o poveste extraordinară cu asta, cu admiterea la Cluj. Da, și mă gândeam, bă, și atunci de ce dracu a plecat? Adică ce s-a întâmplat? Că ți-ai dorit atât de mult și adică ce s-a întâmplat? Ai plecat? M-a întrebat și domnul Ivașcu la examenul de licență de ce a intrat Darisian Ștefan în această facultate. Și am zis sincer, domn profesor, sincer, ca să o întâlnesc pe soția mea. Fix asta i-a zis. Și adică ăsta e adevărul, jur. Și acum, pe scurt, că bănuiesc că admiterea... Cum a fost admiterea? Da, păi tot așa. Tot la fel, nu? Da, adică da. Tot cam în... Doar că țin și recunosc că în momentul în care știam că sunt primul de la Cluj, aveam așa un pic penele umflate, știi? Adică eram foarte, știi? Eram foarte mare actor eu. După, în primul semestru, m-au demontat băieții. Adică a fost admiterea tot cam așa a fost. Deci țin minte că domnul Ivașcu mi-a coordonat admiterea, a fost absolut super. Deci m-a trecut și el prin niște challenge-uri. M-a întrebat dacă, uite, văd că scrie aici în CV-ul tău că ai făcut karate. Darisian sau Ștefan, sau cum să spun? Ștefan, ok. Poți să ne faci, frumos, să ne exemplifici acest model? Și am început efectiv să-i fac un kata, această luptă imaginară cu mai mulți adversari. Am început să-i fac la admitere un kata, știi? Sau văd că mai face street workout, calisthenics, ce e asta? Și am început să stau în mâini, să nu știu ce, să mă dau peste cap, chestii. Street workout este o combinație între calisthenics și gimnastică, adică exerciții cu greutatea corporală plus elemente din gimnastică, în fine. Așa. Și cam asta a fost admiterea, care a durat mult mai puțin, adică nu mai știu, că tot așa m-am pus să cânt. Și ai intrat tot primul? Nu, am intrat al patrulea și deci a fost foarte bine, da, a fost foarte bine. Păi și tu de ce ai dat, dacă tu știai că vrei să faci magie dinainte să dai la un ATC, totuși de ce ai dat la un ATC și de ce ai ales să faci și asta? Pentru că îmi place teatru, îmi place foarte mult teatru, adică îmi place această meserie. Nu m-aș vedea un actor angajat într-un teatru, dar în tot ce înseamnă proiect independent, cu mare drag. Adică chiar dacă e ceva, mă bag și lucrez cu toată dragostea. Dar dragostea principală este magia. Da, este magia, da. Dar și cred că teatru vine imediat după. Pentru că cumva am făcut această facultate pe lângă, cred că mi s-a întâmplat exact așa cum trebuia să mi se întâmple, știi? Cumva, nu știu, deci am făcut această facultate pentru că era cel mai aproape lucru de magie și știam că o să mă aștept clar în performance-ul meu pe scenă și clar
te super ajută. Adică am învățat foarte multe din facultate, chiar dacă inițial nu vedeam cum ar putea să se lege. Doamne, a fost o experiență, facultatea a fost o experiență super mișto. Deci a fost, da. Cred că ăștia, se zice că ăștia sunt cei mai frumoși ani din viață. Eu nu vreau și îmi promit mie și tuturor prietenilor mei că nu o să fie așa. Adică nu, mamă, frate, ce făceam noi în ale tinereții valori, știi? Cum zice jupându Mitrache, știi? Acum avem 70 de ani. Da, dar nu vreau că pe mulți am auzit, că după facultate nu e, gata, aia e cea mai frumoasă perioadă a vieții. După facultate eu zic că începe. Exact, și abia începe. Exact, adică toată treaba, că intri și tu un pic în pâine și vezi și tu cam... Da, ține de tine cum să faci cărțile, despre ce e vorba. Și de obicei mă pricep la asta, adică să vedem dacă mi iese și cu viața și cu tot ce înseamnă. Da, până acum, adică consider că am, niște îngeri păzitori atât de mari, unul dintre ei fiind bunicul meu, Dumnezeu să-l ierte, care a murit din cauza COVID-ului. Mă rog, el era foarte bolnav oricum, adică avea multe alte... Dumnezeu să-l ierte. Da, știi, și cred că el este unul dintre ei. Da, și... Nu știu, adică toate s-au întâmplat fix așa cum trebuie să Oricum, treaba e că se pupă mult și am văzut asta și la tine, și am văzut real de la Next Star până la Umor, evoluția ta. Chiar dacă între timp, a fost doar o perioadă asta recentă de 3 ani de zile de facultate, dar oricum se vede evoluția și clar, contează ambalajul ăla foarte mult și îmbin foarte mult și foarte frumos umorul cu, știi, comedia de fapt. Oricum vrei tu să o iei, pe orice parte comedia o poți să o îmbini în multe feluri cu magia și asta mi se pare că se pupă foarte fain. Fiecare își găsește stilul, cam asta e. Și asta descoperi în ani, adică nu... Poate nici eu nu mi l-am descoperit 100%, adică momentan personajul pe care mi l-am creat, acest Darisian, că așa îi zic eu, magicianului din mine. Ok. Da. Nu-i zici Ștefi? Nu. Și adică eu consider că e bună direcția pe care merg și am oameni care cumva mă îndrumă așa, adică uite, spre exemplu, de când am venit în București m-am apropiat foarte mult de mulți magicieni de care îmi doream să mă apropii, unul dintre ei fiind Vlad Grigorescu, de la care am învățat enorm de multe, nu doar el, ci și, ca să dau nume, Abel. Adică asta zic, că am și eu oameni în spate, oameni care mă consult. Dar e normal. Adică evident, nu poți singur, deci n-ai cum. Am realizat că fără o echipă, cumva nu ai cum. E imposibil, știi? Adică poți singur până de la un anumit punct. Nu știu, nu ai nevoie, în orice ai nevoie să ceri un sfat, întotdeauna. Da. Dar la umor cine l-a convins pe Ristei să vină? Nu știu. Tu? Nu. El doar știa că trebuie să fie acolo. Adică a fost tipul ăla... Bă, cum dracu mă știam că trebuie să fie acolo? Da, au vorbit ăștia din producție cu el și cam asta a fost. A fost un număr greu, ăla chiar a fost un număr greu. Bă, a fost minunat. Stai să vezi ce urmează. Stai să vezi ce am filmat acum. Eu sunt tare curios. Am vorbit cu el înainte să începem să dăm drumul la filmare, că e acum... Avem voie să zicem, nu? Da. Că urmează la Umor să fie invitat special Ștefan și... Da. Deci urmează ceva bine de tot. Da. Cred că e cel mai mare număr pe care l-am făcut. Bine, și treaba pe care ai făcut-o pe clădire cu statul mâini. Da. Adică, iarăși, tot în... Da, și aici a din fost... gama Darisian, Ștefan Luncanu... Da. Ce să zici? Da, mă, nu. Fain. Și ți-a stricat cineva vreodată numărul? Ai avut vreun... Da, evident. Nu la umor sau nu... Dar intenționat, așa că mai sunt ăștia care... Intenționat, da. Ăștia se numesc hackleri, nu hackeri. Hackleri. Da, yes. Și, sau cum le zic eu, muiști. Așa. Glumesc să tai asta. Așa. Da, nu. Sunt acești oameni care nu se bucură. Adică în momentul în care, spre exemplu, dacă suntem în contextul unui restaurant, vine acest performer la tine și de obicei știi, oamenii care fac asta sunt aia care ei sunt de obicei distracția grupului și vine altul. Da, și dintr-o dată atacați. Atenția e distribuită în altă parte și asta e mai să-l văd pe ăștia. Adică mi s-a întâmplat de N ori. Eu în Bacău 6 ani de zile am lucrat în restaurante ca magician. Adică eu în afară de alea 3 luni în care am lucrat ca dealer, eu n-am lucrat pentru altcineva niciodată. Adică am lucrat doar pentru mine, am făcut ce mi-a plăcut doar din magie, n-am lucrat și nu... I'm not gonna do that, I'm not into the Matrix. Oamenii de genul, uite, cred că asta e cea mai frumoasă lecție. Cu timpul ești atât de experimentat încât
niciun om de genul nu te poate încurca. Deci orice ți-ar spune. Deci crede-mă, orice ți-ar spune. Și dacă este cineva într-adevăr idiot, atunci pleacă. E simplu, logic. Dacă vezi că este cineva idiot și nu știe nu că să aprecieze, că nu ești obligat să apreciezi, dar nici măcar să privească. Măcar să ai respectul minim, să te uiți și să nu, adică poate sau să comentezi, nu te dar uiți. să nu. Cred că respectul maxim e să nu te uiți, să pleci dacă nu-ți place. Sau să nu te uiți, da, știi? Ștefane, fii atent acum. Așa. Ăsta a venit momentul meu acum, Ștefane, Așa. de când aștept momentul. Mamă, deci dacă îmi faci într-o chestie absolut genial. Ștefane, deci fii atent, apropo de că discutam de trucurile astea și mi-ai zis că nu există, n-ai cum să fii original, trucurile sunt multe și copiate și răsfăcute și așa. Așa. Acum ideea e în felul următor. Am și eu, deci eu îți fac și eu 2 trucuri pe care le știu. Te rog, aproape băi, 3. te rog. Așa. Aproape 3. Deci fii atent. Deci o să vină cu ăsta, uite, o să mut un pic microfonul mai, pot să-l mut mai așa, e ok, mă auzi, nu? E ok, Da, frate. ca să văd. O să dau și eu ăsta un pic mai așa, gata, ca să vadă și oamenii. Gata, e ok, așa. Deci fii atent cum o să fac acum, să vedeți că știu și eu, adică nu e ca și cum... Eu puteam să fiu magician. Da, s-a apucat. Deci avem așa. Wow, băi, Amestecăm. deja uitați-vă puțin. Deci Ia uite cum le amestec. Serios, chiar e destul de greu. Pentru deci, cineva care nu știe să amesteci cărțile așa. Ca idee, mai facem o dată să se observe, da? Da. În fine, așa. Ideea deja I'm impressed. Da, frate, ideea e în felul următor. Acum, vorba magicianului, alege o carte, cum ar veni? Orice carte, da. Nu contează, nu pasă. Așa. Bun. Așa. Okay. Hai să o arăt și la cameră, te uiți un pic în perete. Dar că nu la cameră. Ba nu, stai că văd de la televizor. Da, hai. Nu te uita. Așa, gata, uite să vedeți și voi. Da, perfect. Nu s-a uitat, credeți-mă pe cuvânt. Bun, gata. Bun. Ok. ai arătat-o, da? Da. Bun. Ok, s-a văzut. Ați văzut-o, da? Da. Oriunde în pachet. Oriunde în pachet? Da. Ok. Dă-i un slide așa. Exact. Băi, ești nebun, oriunde în pachet? Ia, stai. Nu vreau? Ok. Gata. Deci eu atât fac. Ok. Atenție. Așa. Atenție, da? Da. Bun. Fii atent. Ești pregătit acum? Da. Să-mi zici, te rog frumos, ce carte era? 9 de romb. 9 de romb. 9 de romb? 9 de romb, da. Atenție, da? Așa. Deci nu am făcut nimic. N-am făcut nimic pachet. Tu ai băgat cartea acolo, da? Unde am vrut. Ok. Fii atent. Dacă vrei, facem și de astea așa, să amestecăm un pic, să Ok. fie ca să... Că eu știu și că amestecări și cu astea. Ideea e în felul următor. 9 de romb? Da. Atenție, da? Atât am făcut. Așa. Atenție. 9 de romb, da? Da. Atenție un pic. Deci, atenție un pic, da? Cărțile... Așa. Doar asta era întoarsă, da? Da. Bă, stai mă așa. 9 de romb. Stai mă, mai e vreo... Deci băi, să se vadă, deci nu mai e... Deci doar asta era întoarsă, da? Nu mai e niciuna. Nu mai e niciuna. Asta era întoarsă, da? Da, bă, eu o să mă las. Deci fii atent. Asta ca idee, Asta e primul de încălzire, așa, primul ca turc. să nu... Da. Așa, al doilea turc, îți mai amestecăm o dată să fiu eu sigur că se amestecă toate cărțile bine de tot. Așa. Ideea e așa, dă-le dracu. Ideea e, alege o carte. Ok. Uite-te în perete. Hai că mă uit în perete, arăți tu la cameră, da, tot ce trebuie, nu știu ce. Gata, așa. Acum o să te rog să o pui fix aici, frate. Prima, da? Da, frate, prima carte, Prima carte. ești sigur pe cartea ta. 100%. Nu o schimbi. Nu, de ce. Deloc. Deloc. Deci fii atent. Ce carte aveai tu? Acum, aia trecută sau asta de acum? Asta de acum. 8 de inimă neagră. Cât? 8 de inimă neagră. Ești sigur că asta era 100% cartea? asta, am pus-o prima acum. Da. Deci fii atent. Așa. 8 de inimă neagră, da? Atenție Așa. puțin. Așa. Și așa am făcut, da? Așa. Și avem damă de inimă neagră. Dar, Bă, bine rău, ești nebun, fără mișto. atenție un Bă, pic. stai mă așa că atenție un pic, dama de inimă neagră, da? Bă, Așa. el a pus-o, eu n-am amestecat cărțile deloc, da? Atenție un pic. Așa. Atenție un pic. Întoarcem dama de inimă neagră Așa. și avem, atenție, da? N-am făcut nimic la pachet? Și acum nu zic că e 8 că rămân prost. Uite mă că e 8. 8 de inimă neagră. Deci fii atent că tu ai făcut acum o chestie foarte... Atenție. Nu s-a terminat. Mai e, nu? Mai am un truc, dar nu e cu cărți. Tu zi. Așa, deci ai făcut acum o chestie foarte mișto. Tu știi că mișcarea aia pe care ai făcut-o deci tu o faci mai bine ca unii magicieni din România în momentul de față. Nu glumesc, adică chiar așa sloppy, un pic cum ai făcut-o. Bă, nu fac mișto fără nimic, deci nu e. Bă, să rămână mult. Eu am avut, deci fiate, eu am avut 2 cărți ale magicianului când eram mic. Așa. Și am făcut, frate, m-am uitat mult, acolo am studiat problema. Ideea e în felul următor. Acum, după ce să fac și eu trucul ăsta, mai am un truc, frate, atenție mare un pic. Așa. Mai am un truc. Ăsta e un truc mai simplu.
Așa. care constă într-un dop. Ăsta este un dop simplu, da? Adică l-ai văzut, ai Da, pus mă, mâna pe da. l-ai văzut, da? Da. Bun, fii atent. Luăm dopul și a dispărut dopul, fii atent. Și Bine, acum ideea bă, omul s-a pregătit, deci ideea e în felul următor, chiar s-a pregătit. nu știu dacă Așa. vezi, da? Deci fii atent acum. Avem acest dop. Ok. Dopul ăsta merge în asta. Este, Da, care ai văzut, este, adică 100%, e așa. clar. Acum dacă mai facem o dată, unde este? Este Tot în aici, mână, tot aici, așa. bravo. Și acum dacă mai facem o dată, nu mai e aici. Ia. Ca idee, că ai văzut, da? Așa. Bun, fii atent acum și mai avem o singură chestie, o singură mișcare. Atenție la dop, Așa. atenție la dop, atenție la dop, atenție la... Nu, aici, bă, ce dracu mă, ești atent? Ba, Atenție la dop, atenție la dop, atenție la dop, atenție la dop. Și aici, fii atent, am făcut-o pe asta, a Așa. dispărut dopul, Așa. nu mai înce aici, Și unde? Unde e? Nu știu. Ia uite mă, era la sub braț, ești prost. Mamă, Bă, deci noi, asta știu eu, atât știu să fac. Nu e mare lucru. Da. Stai, iartă-mă. E Copperfield. Ia. E Copperfield, deci de mână. Să rămână. Da, mă, nu, Nu e de la Galați direct la... Deci uite mă, aia cu dopul, ia de dopul ăla un pic încoace. Deci asta cu dopul trebuie să fie, și care e faza? Deci asta uite că fac și tutorial, dar asta cu dopul Bă, trebuie sper că să au văzut și oamenii, da. foarte, foarte relaxat toată treaba. Și Ia, adică ia. în momentul în care e un dop, știi, îl pui acolo și nu mai e. Pur și simplu nu mai e. Și pe aia, uite, îl faci așa și apare. Cam asta e ideea. Adică trebuie să, dacă faci chestia asta pe care ai făcut-o tu, trebuie să fie super relaxing și super așa, știi, pam, și după care dispare de tot. Cam asta e. Da. Da, Da. da. E, profiții Deci de se- camera, știi? Am înțeles, da. Da. Se face... Da, frate, nu, deci astea sunt 3 trucuri pe care eu le-am reținut, Așa. eu le știu și cam asta e, nu știu ce, eu nu știu să fac asta. Nu, astea sunt useless, nu au toate astea. Astea sunt doar de plictiseală. Astea se numesc florișuri, adică astea nu sunt elemente magice, mă rog, e doar de distracție, ca să zic așa, știi? Nu, Am înțeles. Da. Și care e cel mai simplu și de impact truc? Uite ăsta. Cel mai simplu și de impact truc? Dacă, la ce mi-am venit acum în minte, uite, e cam Ia. așa. Zi-mi tu stop când vrei. Stop. Ține minte cartea să nu văd eu. Da. Gata, da? Așa. Asul de rom. Asta era? Da. Asta e, gata. Asta e. Chiar era asul de rom? Da. Da, ok. Da. Nu că știi de ce zic? As de rom sau... Azi de romb. E sigur? Bă, nu știu, s-a văzut pe filmare că era asul de rom? Nu știu, sper că s-a... Că uite mă, de ce zic, în buzunarul de la piept aveam asul de rom și nu știu cum l-ai văzut în pachet, în fine, mă rog. Eu am văzut că aveai tu ceva în buzunarul ăla de când ai venit la mine, dar nu... Da. Am înțeles. Yes. Bă. Dacă îl prezinți, am zis, contează foarte mult prezentarea, adică dacă le prezinți așa cum trebuie să-mi bag picioarele. Da, poți să... O să fie super mișto. Stai să nu-ți dărâm Deci setup-ul, așa. secretul e să prezinți, adică secretul de fapt ambalajul... Da, tot trucului. produsul ambalat, știi? Tot produsul- Tu, ca magician, ca performer, pe lângă trucul care trebuie să fie repetat, adică uite, în momentul în care fac, să zicem, orice chestie, să nu se întâmple să îmi cad o carte pe jos, știi? Adică cam asta e. Am dat un exemplu banal. Asta vine adaptat la orice. Deci asta ar fi un secret spectacol. pentru oamenii care, dacă sunt și oameni care se uită la Secretul noi e și vor foarte să... multă muncă. Secretul e foarte multă muncă. Să faci, să descoperi, să testezi, să vezi când reacționează oamenii, să vezi de ce reacționează, să spui întrebări, bă, dar de ce au reacționat, dar de ce nu, adică cam asta e ideea. Știi, și să fii, să știi să distragi atenția, să fii, stai. Vezi, fix, adică să fie... Mai vrei un Pepsi? Da, o să-mi iau imediat. Adică să fie momentul, să știi să distragi, să fie momente surpriză, să le creezi astfel încât să fie surpriză, E foarte greu. Dar asta Da, e e frumos. un pachet. Apucați-vă, probabil că încurajez, nu oamenii Da, să evident. Apucați-vă și atenție mare, trebuie să munciți mult. Că Da. e ca în orice domeniu, E o chestie cu muncă... foarte obsesivă, adică trebuie să fii obsedat de treaba asta ca să iasă așa cum E cu muncă foarte multă. Și Da. am ajuns și la final, că vorba aia. Ștefane, treaba este în felul următor. Așa, să stau pe Eu spate. Așa. Eu, pentru toți oamenii care vin aici, am un joc, să zic eu. Așa. Nu știu dacă îl știi, ăla cu răspunsurile și cu întrebările. Ideea e în felul următor. Eu vin cu niște răspunsuri la tine și tu trebuie să vii cu întrebarea la fiecare răspuns. Eu îți zic ceva și tu trebuie să vii cu întrebarea la ce ți-am zis eu, care să aibă sens, da? Să fie un răspuns logic la întrebarea pe care o dai tu. Ok. Atenție, dacă zic, spre exemplu, un microfon, da? Și tu mă întrebi ce e ăsta, La ce vorbești? la ce vorbești? Garet, ok. Ai văzut, da? Așa, Ți-am dat un exemplu simplu ca să înțelegi. Bun. Și e cronometrată toată treaba asta, Ok. ca să o facem și un pic mai interesantă. Trebuie să mă pun. Când ești pregătit, îi dăm drumul, 30 de secunde a fost recordul,
Deci atenție, întrebările trebuie să aibă sens, da? Ok. Să fie corelate cu răspunsurile pe care eu ți le dau. 3, 2, 1 și... În total 56. Câte pachete de cărți ai vândut? Între degetul mic și degetul mare. Unde ai înfipt cea mai nașpa carte de joc? O speli și după o bagi. Da, fuck! Cum? Deci cum? O speli și după o bagi. Hai. De ce ai făcut cu maleta? S-a căcat pe covor. Cine? Câinele? Ce a făcut câinele? Mamă, sunt praf. De la exterior către interior. Cum vrei să fie lucrarea? Metamorfoza în 1893. Cum se numește trucul ăsta? Stop. 38 de Fuck, secunde. mamă. Ai pierdut acolo la... Băi, deci aia cu... La o speli și da, la o speli și după o bagi acolo, cred că te-ai... Și la asta cu câinele. Bă, ce... Deci, mamă, nu e, mă. Bă, Da, băi, cam ăsta a fost podcastul. Acum, eu mai am o întrebare pentru tine, că mi-a scăpat și am vrut să te întreb. Cum faci cu recuzita pe care tu o ai o ai în trucuri, da? Pentru că văd trucuri care necesită recuzită mare. Și la Nextar ai zis tu că ai venit cu tulapul după tine de acasă. Da. Și cum faci tu, mă, frate, cu alea? Adică le cumperi, tu pe alea le cumperi? Da, unele le construiești, depinde de, adică dacă e să vorbim de nu știu, faci tu? Un simplu pachet de cărți, deci dacă e să vorbim de un pachet de cărți, spre exemplu, care e cel mai common thing sau Bun, am înțeles, ăla îl cumperi. Dar dacă uite, spre exemplu, acum ce am filmat ultima oară la Imor, mi-am construit eu decorul de la A la Z, adică de la zero. La Nextar nu era... Tu serios că ți le faci tu? Da. Adică nu stai, poți să le și cumperi, dar eu aleg să mi le fac eu majoritatea. Nu, înțeleg, și tu ți-ai făcut acum pentru... Ai umor? Da. Da, tot, de la A la Z și a fost număr la scenă mare. Uite, am și poză pe telefon cu decorul, bine, asta ți-o arăt offset. Na, și da, în general... Adică te-ai obișnuit să le... îmi și place. Băi, în momentul în care le construiesc, adică devine foarte personală treaba, știi? Am înțeles. Poți să le și cumperi, cam asta e ideea. Depinde, astea de obicei iluziile mari sunt scumpe. Cam asta e, știi? Pe unele, pe altele abia le Am înțeles, pe unele le cumpărați și ideea e în felul următor. Pe altele le și faceți. Eu oricum știam că tu le faci. Așa? Știam că tu le construiești, că te ocupi cu asta și mă gândesc să ai și cu ce să Nu te faci crezi, ești asta. nebun? Și acum e momentul în care eu ofer un cadou. Ăsta este Bă, pentru nu tine. cred. Ăsta este pentru tine. Băi. Poftim, desfăl. Uite-te un pic la el. Ideea e că am înțeles că dacă tu faci... Băi, nu cred așa ceva. Deci jur, nu e regie proastă. Nu chiar am e rămas regie proastă. prost. Bă, nu cred. Deci nu cred că e... Băi, deci este... Daria, nu? Evident. M-am gândit. Evident. Bă, ideea e că... Mi-a luat o fucking autofiletantă. A trebuit să mă documentez și atunci m-am documentat, dar știam că te ocupi cu asta, știam că le faci. Deci este băi, deci eu fix știam că îți place, și Băi, deci știam că îți place să stai să faci tu manual chestiile. Nu știu să o folosesc tu asta, dar las că... Ăla e un acumulator. Da, mă știu, glumesc, n-ai că mai... Sunt doi acumulatori ca să-ți faci treaba când se descarcă unul, pui la încărcat și lucrezi cu celălalt. Superb, să-mi bag picioarele. Deci cred că este printre cele mai cu mare drag, sper să-l folosești. O să-l folosesc tot asta, păi când ajung acasă. Aseară am încercat să îmi prind bara de tracțiuni și a fost la mână, știi, și aveam nevoie de... Mă rog, am folosit un hol șurub și... Băi, nu cred, mă, bă, deci... Mamă, nu ți-am făcut, uite, stai rapid ca să-ți fac și eu un truc mai de doamne ăștia, că am zis că-ți fac. Stai. Deci pentru că am promis și că am zis că fac și... Hai, și pe final, acum îi dăm... Așa, bun, fii atent, gândește-te la primele două cifre de la pinul cardului tău. Fără niciun fel, uite, o să dau, dacă îl dau mai așa, mă aud? Sau poți să... Nu, uite că-l țin așa. Da, e ok. Bun, primele două cifre de la pinul cardului tău. Primele două? Da. Le ai, da? Bun. Da. Băi, și poți să jur că nu e regie, adică nu mi l-ai zis înainte, nu e că nu, n-are ok, niciun chiar sens nu... chestia asta, da, Ok. bun. Hai că sunt curios. Nu te uita la pix, deci nu te uita la pix, uite-te în cameră, așa că să nu-ți dai seama, gata, am scris ceva, am scris super urât, dar nu contează, ține tu creionul. Bun, în momentul de față, ai primele două cifre de la pinul cardului tău, da? Poți să le zici, dacă nu e, adică nu, tare și clar, că nu am scris, nu mai am ce să modific, care sunt de curiozitate primele două cifre de la pinul cardului tău, poți să zici cu voce tare. Te rog, poți să zici. 1, așa, 1 și, oricum poți să și mine, zi 1, așa. Și 8. 1 și 8, vreun motiv particular, nu ți-ai setat tu pinul, nu așa, nu. Te rog, citește-le oamenilor, ce arată la cameră, arată tu la cameră, te rog, arată tu la cameră. Băi, Ștefan. Arată tu la cameră ce... scuze că am scris urât, dar aia scrie, nu știu dacă se vede, 18 scrie. Da.
Și acum o să facem cu tot pinul. Glumesc. Da. Da. Rămâne să ghiciți voi următoarele două. Da. N-aveți mă ce să-mi las că eu nici n-am bani. Da. Da, frate, bă, sper să te bucuri de ea. Ăsta a să mă fost bucur, podcastul, clar. eu îți Deci, mulțumesc. Mersi și eu, hai mult să de dăm tot. mâna, nu știu cum se face, știi? Mersi din suflet pentru invitație, chiar că ai venit. Sper că te-ai simțit bine, sper că a fost ok Foarte. Deci și a pentru fost tine. extraordinar, mai super în largul meu. Asta mi-a plăcut cel mai mult și am băut din păcate doar 2 sticle, doar 2 doze de Pepsi, deci urmează Da, 15 lei, atât la final. De atât. Atât dau, nu părere. Ok. Atât. Bă, ăștia am fost noi, sper că ați înțeles și ceva din podcastul ăsta lung, nu știu, sper să n-aibă mai mult de o oră jumate, oricum am vorbit O să multe aibă. chestii și multe lucruri interesante pe care ar trebui să le băgați la cap un pic, mai ales dacă vreți să faceți ce face și el. Ar fi indicat așa să prindeți un pic din zbor niște lucruri, că meseria asta să fură ca și în Exact, actorie, ca de și fapt. cu actoria. Vrei să mai, nu te-am mai întrebat, vrei să continui cu asta? Ai zis că vrei să continui, nu cu actoria. Nu, Nu, cum ai zis? cu actoria, zic, ai Da, zis da. în Da, independent da, de vreau câte să- da. te bagi. Vreau Deci să omul continui. continuă și pe teatru, Exact. e deschis aici, puteți să-l... Pentru proiecte independente, Pentru proiecte call me independente și vorbim. Pe unde te găsesc? Oamenii pe Instagram? Instagram și mai nou și pe TikTok. Și pe TikTok Darisian Da, sau Darisian pe Instagram Darisian Barăju Ștefan și pe TikTok Darisian. Și Darisian. și pe TikTok. Search Darisian că mă găsiți. Că e un singur Darisian Da. și pentru familia lui Ștefi, ca să ne înțelegem, deci ei sunt, da. Bun, eu am fost Radu Tirim, pe mine mă găsiți Radu bară jos Tirim, da, pe Instagram și mai important dăm din casă podcast pe Instagram, pe SoundCloud și pe Spotify în curând, sperăm, nu știu, sper să apuc și cu Spotify ăsta să rezolv niște treburi și pe SoundCloud o să mai postez pentru că și acolo a mai rămas un pic restant. Pe YouTube, cel mai important pe YouTube, dați aici un like, un share, un subscribe, că sunt foarte importante. Share-ul ăla mă ajută mult, deci distribuiți acolo către toți cei care credeți că ar vrea să vadă așa, un așa conținut și mai important pe YouTube acolo un comentariu și ziceți-mi și mie în comentariul ăla frumos pe cine ați vrea voi să mai vedeți aici în locul lui Ștefan. Că e important să aflăm și părerea voastră, că nu fac doar eu podcast, adică îl fac eu, dar vreau să simt că îl fac și oamenii, și cu voi, exact, Ștefane. Gata, noi am fost aceștia doi pe care tocmai ați urmărit și nu uitați, cum zic eu tot timpul, o zi fără râs e o zi pierdută, așa că să nu le pierdem chiar pe toate. Zic. Pa!